Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home.
Oh, da, bum, baby, suntem live seara de cripto, episodul 12 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, taco, Trump din nou la datorie, ca în fiecare săptămână, ca Daniel Niță, aici la datorie, la fel și Donald Trump este la datorie cu dealurile pe care le face, niște dealuri extraordinare cu Iranul, care iranienii pare că nu vor atât de tare să facă dealuri respectiv, iar Trump îi amenință în fiecare săptămână că îi nenorocește, îi șterge de pe planetă și toate cele, ca ulterior desigur să le extindă, ca de fiecare dată, acel deadline pe care tot el îl pune. Acum, că l-a mai extins pentru 5 zile, dar întrebat de cei de la Fox News a zis că nu știe, 3, poate 5 zile, poate mai mult de atât. Deci în continuare Trump e pe aceeași linie, adică face un taco. Trump always chickens out, de la asta vine termenul taco pentru cei care nu știu, dar am mai discutat despre asta cam din prima lună în care a început acest conflict. Vă ziceam de play-ul respectiv cu piețele financiare în sus și shortat petrolul, ceea ce a fost destul de bun, da? De vreo lună și ceva de zile a mers excelent și pare că încă merge la o adică, pentru că putem să observăm Bitcoin pe la $79.000, care era targetul de prin martie, dacă țineți minte, și vă ziceam cam în 2 săptămâni. E bine, nu a fost 2 săptămâni, ci a fost cam o lună până când Bitcoin a atins targetul de 78-80 de mii, care era de atunci. Acum, întrebarea desigur pentru toată lumea este dacă putem merge mai sus sau asta este o capcană. Există și niște mici red flag-uri, dacă te uiți acum pe social media, toată lumea îl atacă pe Cohen, că domnule a fost bearish la 65.000, cum a fost bearish și la 15.000 în 2023, că zicea Cohen că se duce Bitcoin la 12.000, 15.000 și whatever, și a greșit și acum toată lumea din nou îl atacă imediat, cum prețul a început să urce, ceea ce nu e extraordinar, pentru că din nou îți arată că taurii mereu când prețul urcă sunt foarte entuziasmați de această urcare. Această urcare, desigur, care toată lumea a prins-o, nu? Toată lumea a prins această urcare pe Bitcoin, nimeni nu era bearish pe la 65.000, absolut nimeni, și toată lumea desigur este poziționată long în momentul de față. Dacă te uiți pe social media, toți au prins mutarea respectivă. Sunt cumva scârbit de multe ori când mă uit pe social media, deoarece, v-am mai zis, nimeni nu are dreptate de fiecare dată și dacă vă uitați la cineva care zice sau îi crede, asta e o nebunie, că are dreptate de fiecare dată, îți dai seama că ceva este total greșit acolo, da? Bun. În ceea ce mă privește, vă ziceam că aștept această mutare, am și poziționat un short pe petrol, dacă mai țineți minte, vi l-am și arătat și imediat discutăm ce se poate întâmpla și pe Bitcoin în perioada viitoare. E ăsta subsolul de care toată lumea vorbește, ieșim direct de aici, mergem la all-time high sau cumva vom mai stagna o perioadă de timp, în lateral vom mai vedea ceva rejectări. Acum era destul de normal ca Bitcoin să urce, că e în bear market, că nu e, vom vedea până la final de an. Tehnic este, pentru că a picat sub zona de 76.000, chiar s-a dus la 60.000, dar vom vedea ce se întâmplă la 200 moving average, care ar trebui să testeze regiunea aia. Momentan vine undeva pe la 86, ne uităm imediat și vedem, da, Bitcoin are o întâlnire cu 200 moving average, da, pe daily, ceea ce nu este nimic șocant pentru Bitcoin. Am mai făcut mutări și data trecută, mulți mă întrebați de unde, Daniel, ești bullish din zona asta de aici, am explicat, am dat argumentele și le vom mai analiza încă o dată. Dar că avem și un semnal destul de puternic, avem un cross pe MACD. Pentru cei care v-ați uitat la live-urile precedente, e destul de important acest cross pe MACD, pentru că în medie duce o urcare pe Bitcoin între 2 și 3 luni de zile. Asta este media. Acum, că ai mai avut momente în care a ținut doar 3 săptămâni sau 5 săptămâni, da, dar analizăm imediat și vă arăt de ce probabilitatea în continuare în perioada viitoare, dacă nu crapă nimic și dacă Trump nu chiar face ce zice, adică da, să-i nenorocească pe ea din Iran, probabilitatea pentru perioada viitoare este în continuare pentru tauri, mai ales că vine un nou șef la Rezerva Federală. Acum vom vedea dacă el chiar va veni, deoarece trebuie să treacă prin votul Senatului, Camera Reprezentanților și toate cele. Kevin Warsh, care a vorbit desigur ieri în Senat, nu a fost rău ce a zis că Fedul trebuie să fie o entitate independentă de președintele Statelor Unite și toată lumea era șocată că a zis asta, având în vedere
faptului că Trump vrea dobânzile în scădere, a zis totuși că până acum politica monetară a fost una greșită, că s-au printat destul de mulți bani, deci în mandatul lui Kevin Warsh nu știu dacă o să vezi atât de mulți bani printați dacă nu crapă ceva extraordinar. Atunci da, desigur și Kevin Warsh o să printeze ceva bani. Dar ce o să vezi în mandatul lui Kevin Warsh sunt dobânzi mai mici. Asta e destul de clar și din discursul lui, dar și din ce vrea Trump. Acum vom vedea dacă ce vrea Trump și ce vrea Kevin Warsh se pupă sau se vor certa din nou. Teoria mea că la început lucrurile vor sta destul de bine, ca ulterior nu mai meargă atât de bine relația dintre el și Donald Trump. Și el mă refer, zic, Kevin Warsh. De ce? Păi ați văzut, Trump se ceartă cu toată lumea. S-a certat el cu Elon Musk, care se pupau pe unde se prindeau. Dacă țineți minte, s-a certat și cu Elon Musk. S-a certat cu toată lumea, ok? Și cu J.D. Vance, s-a certat cu toți. Cred că se va certa și cu ăsta la un moment dat în timp, cât 6 luni, un an, rămâne de văzut, dar mai probabil se va certa și cu Kevin Warsh. De ce? Că nu duce dobânzile suficient de jos. Poate ăsta taie și el 1%, nu în primul an. Ceea ce ar fi destul de bine dacă ar tăia 1% în primul an, de la 3,75 să ducă sub 3%, ar fi destul de bine pentru Kevin Warsh. Dar poate Trump le vrea la 0 dobânzile sau poate le vrea la 1%, habar n-am, da? E destul de clar că o să pună destul de multe presiune pe Fed și clar că nu decide doar Kevin Warsh, are și un comitet și comitetul respectiv în final va decide dacă se taie dobânda de referință sau nu, la fel cum are și Jerome Powell acum. Avem aici pe chat un super chat, dacă vă vine să credeți, $3, mersi Albert, puteți face și voi asta dacă vreți, dar mai repede poate să loviți butonul de like. Acum nu știu ce a schimbat YouTube-ul la algoritm, ce n-a schimbat, ce hype-uri să mai dau, că acum sunt cu puncte de hype și cu nebuneli și cu alte chestii. Pe live-uri am văzut că nu poți să dai puncte de hype, deci like-ul în general, dacă vă place acest conținut, vom sta aici aproximativ 3 ore. De ce? 3 ore pentru că vom închide cel mai probabil și bursa americană pe la ora 11, ora României, pentru că raportează Tesla. E din nou un moment foarte important pentru piețe. Suntem în săptămâna raportărilor financiare pentru companiile de tehnologie și asta va avea un impact destul de tare asupra bursei. Bursa americană, care ați văzut din nou, care s-a întors la all-time high. Și toți cei care au shortat-o sau au zis că se duce mai jos, e bine, nu s-a dus nici de data asta. Șoc și groază. Unii desigur au shortat și Bitcoin, unii desigur au shortat și bursa. Uite, Bitcoin 79.000, uite bursa din nou la all-time high și v-am zis că să nu vă așteptați să pice bursa imediat înapoi la 6500 sau chiar 6800, ci să stea între 6950 sau 7000 și regiunea de 7300, ceea ce pare că asta face. De ce? Odată ce prinzi șorții sub apă, trebuie să-i ții un pic din punct de vedere psihologic ca să facă un pic pe ei, știi? Sau să-i lichideze și ulterior poți să duci și prețurile mai jos. Dar momentan toate acțiunile care în trecut, să zicem, au fost shortate, toate cresc în momentul de față, deoarece există acea lichidare posibilă, ok? Bun. Hai să vedem. Deci teoria că Trump îl aduce pe Luțul la conducerea Fed și face ce vrea Trump pică, nu. Va fi cel mai probabil un semi-Luțu. La începutul mandatului probabil va fi un Luțu, cum a avut și Jerome Powell la începutul mandatului. Ulterior nu va mai fi și se va răzvrăti împotriva lui Trump, deoarece Trump vrea niște nebuneli și e posibil ăla să nu le facă până la urmă. Deci va fi, până la urmă va tăia dobânda de referință, dar poate nu va face ce vrea exact Trump. Bun, hai să vedem mai departe. Deci teoria asta n-a picat din punctul meu de vedere, dar nu e nici să zicem că o să facă exact ce zice Donald Trump, deoarece trebuie să dai măcar o senzație de independență, că atunci nici piețelor financiare nu o să le placă dacă Trump dictează tot ce se întâmplă la Rezerva Federală. Bun. Mai departe, uite, bag un orez cu paste de taco a la Trump și la Daniel Niță, tot de taco în fiecare miercuri cu Altcoin Season, zice Alexandru cel Mic aici. Altcoin Season-ul a fost, acum când a fost ăla pe care îl așteptam cu toții, absolut, nu a fost. Poate să fie la un moment dat? Da, dar nu o să fie niciodată ăla din 2021, ci o să fie desigur pe anumite segmente, din nou și pe anumite zone, din nou, ok? Bun. N-am venit aici niciodată să zic că dețin adevărul absolut, pot să greșesc, am greșit, am avut și dreptate de multe ori, dar din nou n-am venit aici să vă zic că dețin adevărul absolut, pot greși, pot face poziționări proaste, pot pierde bani, pot face bani. Ok, le puteți vedea pe toate exact așa cum sunt ele. Nu, dacă vă place conținutul mai serios și să zicem din punctul ăsta de vedere al transparenței, îl puteți găsi aici, ok? Bun, mai departe, și orezul e bun, măcar supraviețuim,
aici, da, orezul ca chinezii, mâncăm orez până când ajungem din nou cu Bitcoin la 100.000 și ETH la 5.000 și vedem atunci, dacă și atunci e lumea nemulțumită, ce putem face? Mai mult de atât nu putem face în mare parte. Bun. Eu de când nu mai fac DCA mi-am permis și acum, e bine, ok, e bine, se pare că DCA-ul s-a oprit un pic, pare că lucrurile în cripto s-au mai așezat, adică hype-ul a mai pierit, ceea ce din nou asta este destul de bine pentru cei care au rămas, deoarece nu vrei să intri într-un hype foarte major pentru piețele financiare, cum e acum pe acțiuni, nu ai vrut să intri nici când Bitcoin era super sus și ETH făcuse all-time high, deoarece era un hype și atunci destul de mare, nici în 2021 când era hype-ul pe altcoin-uri, vrei în momentul când nimeni nu mai vrea și toată lumea e la gât, știi? Au vomitat de 15 ori și pe urmă au plecat și pe urmă nu-i mai interesează, atunci vrei să fii prezent. Și instituțiile sunt prezente în acest joc în momentul de față și le place și mai mult acum că nu se întâmplă absolut nimic. Cel puțin asta crede retail-ul în zona de criptomonede în momentul de față, ceea ce, din punctul meu de vedere, e greșit. Se întâmplă foarte multe lucruri, dar, cum scriam și astăzi pe Twitter, de obicei durează o perioadă de timp până când tehnologia ajunge la o maturitate și chiar de ceva real pe piață, cum a fost Nvidia, când a stat 15 ani în lateral și nu i-a apăsat absolut nimănui de Nvidia 15 ani. Și apoi, desigur, a urcat și toată lumea i-a apăsat de Nvidia. Bun. N-ai sunet? Ba da, am sunet, poate vrei să dai tu mai tare. Dă un pic mai tare. Nu mai dă nici YouTube-ul notificări în bear market. Da, nu mai dă nici YouTube-ul notificări. Nu știu ce s-a întâmplat cu YouTube-ul. Ceva, desigur, destul de rău s-a întâmplat pe YouTube. Cred că au schimbat algoritmul, au schimbat ceva. Ceva absolut au schimbat. Da, noi ne facem treaba în continuare, nu ne interesează atât de tare. Cine, desigur, vrea să caute content în fiecare săptămână, poate să-l găsească în fiecare săptămână, ok? Bun, o să dea, îți dai seama, când prețul revine spre all-time high, o să înceapă și YouTube-ul să dea notificări. Bun. Bursa a ajuns la maxim. În ce se investește cel mai mult? Bursa a ajuns la maxim. În ce se investește cel mai mult în momentul de față, întreabă cineva. Păi, după cum vezi, în acțiuni se investește și în tehnologie. În acțiunile de tehnologie se investește în momentul de față foarte mult. Cu toate că CEO-ul de la Apple, Tim Cook, sau Tim Apple, cum îi zicea Donald Trump în trecut, nu o să mai fie CEO și o să fie altcineva. De asta și Apple a corectat un pic. Nu zic că este foarte de rău, deoarece în continuare Apple va rămâne un lider în zona de tehnologie și probabil cea mai importantă companie după Nvidia, din punctul meu de vedere poate chiar mai importantă decât Nvidia, deci nu văd asta ca un lucru rău că pleacă Tim Cook, desigur au mai fost și alții pe la Apple mult mai mari decât Tim Cook și nu s-a întâmplat nimic cu Apple, ci chiar a mers și mai bine, să zicem așa. Dar știți care e singurul CEO care dacă ar pleca nu s-ar întâmpla nimic cu prețul cuiva? Da, este desigur Satoshi Nakamoto, nu? Dacă el ar pleca, deja a plecat, știi? Adică Bitcoin n-are CEO, deci nu avem probleme de genul acesta în ceea ce înseamnă Bitcoin. O să vorbim și despre asta, dacă e destul de interes și despre, desigur, bursa americană, o să facem analiză pe grafic să vedem ce se întâmplă cu S&P-ul, dar ce este la all-time high, o să vorbim desigur și despre Nasdaq, să vedem ce se întâmplă și acolo în companiile de tehnologie, că poate pe multă lume asta interesează și ne uităm desigur și la petrol, deoarece petrolul a urcat destul de bine în ultimele zile și după cum putem vedea, dinamica că petrolul corectează și cripto urcă nu prea mai merge, deoarece acum toate urcă. Urcă și bursa, urcă și petrolul. Dacă vă vine să crezi așa ceva, urcă și criptomonedele. Deci urcă în tandem, cel puțin momentan aici. Acum ați văzut, Trump e cu un dute vino, ba deschide strâmtoarea Hormuz, ba o închide, ba o închid iranienii, ba o închide Trump. Înțelegi? Adică în continuare avem probleme în ceea ce înseamnă acest transport al petrolului la nivel planetar. Deci nou, lucrurile nu arată extraordinar, dar e destul de mult petrol în continuare disponibil. De asta nici el nu s-a dus la 150-200, cum ziceau analiștii și v-am zis că îl shortez la 110, pentru că există supply disponibil destul de mult în continuare. Acum, dacă va mai dura vreo 2-3 luni de zile, atunci ar putea să fie o problemă pentru cei care au nevoie foarte mult de petrol, cum ar fi europeni. Ați văzut că multe companii aeriene au zis că dacă mai durează 2-3 luni, cherosenul o să fie din ce în ce mai puțin și atunci trebuie să facem rezerve de pe acum. Și Uniunea Europeană a avertizat chiar astăzi că multe companii aeriene ar trebui să-și facă aceste rezerve de cherosen, petrol sau ce vrei tu. Bun. Dați bă like,
Dacă vrea lumea, nu oblig pe nimeni, n-am obligat pe nimeni niciodată să dea like sau să facă orice aici pe canal. Îți dai seama, mie îmi place să fac acest conținut și o să-l fac. Cel mai probabil o lungă perioadă, deoarece îmi face plăcere, stau aici cu voi ore întregi, discutăm despre piețe financiare, discutăm despre situații geopolitice, discutăm despre economie și cred că, având în vedere că sunt de 10 ani în piețele financiare de prin 2016, având în vedere că am studii geopolitice și economice, aș putea să-mi dau destul de decent cu părerea despre ce se întâmplă. Clar că nu pot să am dreptate de fiecare dată în ceea ce înseamnă prețul, unde se duce sau ce se va întâmpla în perioada viitoare, deoarece nimeni nu are dreptate de fiecare dată. De asta toate informațiile pe care le vedeți aici trebuie să le treceți prin filtrul gândirii voastre, ok? Deoarece asta este gândirea mea. Desigur suntem interconectați aici prin acest live, ceea ce acum vreo 50 de ani nu era posibil, ok? Ceea ce este extraordinar, dar din nou trebuie să treceți și voi informația prin filtrul gândirii voastre, deoarece sunt un simplu om și eu, chiar dacă am experiență de 10 ani în piețele financiare, nu înseamnă că nu mai pot greși, ok? În ceea ce înseamnă analizele, oricare ar fi ele. De asta e bine să aveți și voi idei argumentate, toate ideile mele sau majoritatea ideilor mele pe care le auziți aici sunt argumentate. Am teze de pe care, să zicem, merg pe anumite zone, fie că vorbim de zona geopolitică, fie că vorbim de zona de criptomonede sau de zona de acțiuni, întotdeauna vin cu o argumentare a ce spun, adică nu spun lucrurile doar așa să mă aflu în treabă în fața voastră. Clar că poți să ai și cele mai bune analize din istorie, să crezi că cele mai bune, poate chiar să ai și dreptate un pic mai târziu, dar prețul să facă total altceva, cel puțin pe termen scurt, ok? Vă apreciez pe fiecare în parte că sunteți pe acest live, vă apreciez dacă desigur dați like și desigur dacă lăsați comentarii aici pe chat și în general vă apreciez că faceți efortul de a încerca să vă educați și să investiți în piețele financiare, unde desigur nu este atât de ușor pe cum pare, iar cei care desigur au mai mulți ani de experiență în piețele financiare își dau seama că nu e chiar așa de ușor să faci investiții sau să tranzacționezi în piețele financiare, dar înveți cu timpul și înveți ce trebuie să faci, înveți ce nu mai trebuie să faci, înveți desigur la cine să te uiți, cum să iei informația, cum să o digeri și cum să o treci și prin filtrul gândirii tale, ok? Bun. Hai să vedem aici ce se mai întâmplă. Salutare, aduceți like-urile. Băi, borfașilor! Bun, Daniel, cum vezi tu finalul actualei crize politice din România? Putem vorbi și despre criza politică din România. Desigur, discutam că asta cel mai probabil o să se întâmple încă de anul trecut. Vă ziceam că guvernul Bolojan o să cadă anul ăsta. Vă ziceam că cel mai probabil în a doua parte a anului. E în continuare foarte posibil să mai țină un pic Bolojan lucrurile sub control, nu știu, vreo lună, două și să mergem spre a doua parte a anului. Dar după cum pare momentan, și lui Nicușor Dan i-ar plăcea ca Bolojan să plece în momentul ăsta. De ce? Nicușor Dan, dacă vrea să câștige un al doilea mandat, nu poate avea un prim-ministru care e de aceeași parte cu el. Trebuie să aibă și pe cineva un pic în opoziție, cum a mai avut și Iohannis, ca să aibă în cine da, în mare parte, nu? Dar din nou, România este într-o situație foarte delicată. Ați văzut că PSD-ul a întors, nu neapărat a întors armele, da, și-a dat seama că singurul lor, să zicem, beneficiu în momentul de față e să nu mai fie la guvernare, ceea ce oricum voiau să facă de prima dată, ci să treacă în opoziție și asta e singura modalitate în care ei ar putea supraviețui ca partid în perioada viitoare. De ce? Păi a venit Bolojan cu toate aceste lucruri, toate aceste taxe, toate aceste lucruri care au deranjat un pic populația, ceea ce era normal. Bolojan și-a asumat această responsabilitate, pentru că este o responsabilitate să poți să faci lucrurile în felul ăsta, cel puțin rapid, pentru că nu puteai să faci lucrurile mai diferite, să faci reforme diferite imediat. Trebuia să astupi gaura aia lăsată din trecut de vreo 10 ani, 15 ani, 20 de ani, trebuia să o astupi într-o lună și nu puteai să o astupi cu, nu știu, reforme pro creștere într-o lună de zile. Nu puteai să faci asta și a venit cu aceste idei de pansament care au mai fost și în trecut, desigur s-au împrumutat din nou bani și uite unde suntem în momentul de față în această criză politică, care cel mai probabil se va termina cu Bolojan plecând și posibil cu alegerile anticipate. Cu toate că nu cred că alegerile anticipate se vor întâmpla atât de rapid, eu ziceam că alegerile anticipate fie în toamnă, fie anul viitor. De ce? Păi mulți acum nu vor să avem alegeri anticipate, nu? Și nu cred că votează asta pentru a-și pierde locul din Parlament, a-și pierde locul din X, Y, Z. Adică de asta e foarte greu să ai alegeri anticipate în momentul
momentul de față. Da, asta ar fi normal în momentul ăsta, să ai alegeri anticipate. Da, din nou poporul să voteze, având în vedere că s-a anulat un vot, având în vedere că populația este nemulțumită. Ăsta ar fi cel mai bun moment să faci alegeri anticipate, chiar dacă poate din nou te-ar costa foarte mult. Și acum vom vedea dacă se poate susține, se pot susține aceste alegeri anticipate, având în vedere că România e în pragul colapsului. Noi acum ne împrumutăm la niște dobânzi exorbitante, nu știu, 7%, 8%. În curând o să fim din nou la junk. O să ne treacă ăștia la junk și atunci o să fie și mai rău, că nu mai o să poți să te împrumuți deloc. Și atunci o să fie o criză, din criză un colaps. Ați văzut acum cu guvernul imediat cum a picat, să zicem, cum PSD-ul și-a retras susținerea pentru guvern, că guvernul încă n-a picat. PSD-ul și-a retras susținerea pentru guvern, bam, au început și piețele românești să pice și aici ne referim, desigur, la indicele BET și la bursa românească, similar ca în cazul alegerilor și ați văzut că imediat și euro a început să urce din nou aceeași dinamică și aceeași presiune. De ce? Întrebați-i pe cei de la BNR de ce. Nu mă întrebați pe mine, întrebați-i pe ei și desigur o să vă dea un răspuns dacă vor să vă dea un răspuns. Dar nu să vă dea un răspuns, nu? La nivel de manipulare și ce se întâmplă pe acolo. Bun, deci asta, așa cred că se va termina, cred că va pleca, vom vedea dacă vine cineva, nu știu, din PNL din nou, nu, la conducere în locul lui Bolojan, cred că Bolojan va pleca. Zilele lui sunt numărate, așa, nu știu dacă se poate face un guvern minoritar. Poate așa, de, nu știu, o lună, două, da? În niciun caz mai mult de atât, ok? Că nu o să ține un guvern minoritar. Acum, nici AUR probabil nu o să vină la guvernare, nici nu vrea, eu am mai discutat despre asta, nu vrea să vină la guvernare AUR, să fie prim-ministru cineva de la AUR acum, s-ar împușca în picior singur, știi ce zic? Adică îți dai seama că n-ar vrea așa ceva. Ce poate ar vrea, nu știu, să aibă niște miniștri, poate, în mare parte. N-a vrut ăsta Simion să câștige alegerile, da? Să mai fie cineva prim-ministru acum. Nu acum, în 2-3 ani poate să fie cineva prim-ministru de la AUR, dar acum nu. O să-i lase pe ăștia să se autodistrugă aici, să vedem care cum și pe urmă poate vine cineva de la AUR care o să dea și ei în strachină, că altfel n-au. Există oameni pregătiți în momentul de față ca să poată să schimbe direcția României? Nu există, adică i-am văzut pe toți, ok? Poate sunt unii, dar ăia nu-ți băgați în seamă. De obicei cei care chiar vor să schimbe ceva, ăia nu-ți băgați în seamă. Realist vorbind în ceea ce înseamnă politica. Bun, asta despre, că m-ai întrebat aici, dar oricum discutam și subiectul ăsta, o să plece Bolojan și vedem cine vine după el. Dacă vine Predoiu, așa, sau dacă vine altcineva, dacă avem un guvern tehnocrat, cum am mai avut și în trecut, dar, din nou, România nu e într-o situație bună, nu vă așteptați la nimic bun în următorul an-2. Eu aș zice mai mult spre 2 ani în ceea ce privește România. În continuare, așteptați-vă la taxe destul de mari, care oricum vă ziceam că se vor întâmpla indiferent cine câștigă. Și acum puteți observa de ce n-am luat o poziție publică în ceea ce înseamnă alegerile din cât au fost, nici nu mai știu acum, 2024-2025 le putem spune. De ce nu v-am spus cu cine să votați și toată lumea m-a blamat public și mă înjurau și ea, adică și suveraniștii și pro-europeni. Ok? Dar acum vă puteți da seama, având în vedere că am studii în domeniul geopoliticii și având în vedere că am studiat foarte mult politica în trecut, mi-am dat un pic seama cum stă situația în ceea ce privește România și am zis, bă, românul să-și aleagă el, că din punctul meu de vedere oricum pentru România va fi rău pentru perioada viitoare. O să ar fi câștigat Georgescu. Ce, crezi că Georgescu ar fi făcut ceva extraordinar mai mult de atât și nu eram în situația asta în momentul de față? Cine știe, poate eram chiar într-o situație mai nasoală. Nu știm neapărat, că nu poți să știi, ok? Deoarece până la urmă nu l-au lăsat să candideze în turul 2, ok? Să vedem dacă ar fi câștigat sau nu. Sau dacă ar fi venit Simion. Dacă ar veni Simion, era România acum într-o postură mai bună. Eu sunt sceptic, nu cred că ar fi fost, ok? Cum v-am și zis de Nicu Șordan, că dacă o să câștige Nicu Șordan o să fie pâine și apă, rai peste tot pe pământ și o să, nu știu ce o să se întâmple, porumbei o să zboare și toți o să avem bani și toți o să trăim bine, știi? Că am mai auzit asta din trecut. V-am zis, nu. Din punctul meu de vedere nu era pregătit pentru funcția de președinte și în continuare nu este pregătit pentru funcția de președinte, ok? Nicu Șordan. De asta, toată lumea m-a înjurat, dar până la urmă asta este adevărul. Adevărul doare în final. Și am și scris ceva aici pe Twitter, puteți să vedeți, și asta cumva reflectă un pic situația României. Mă puteți urmări, Real Daniel Nița aici, ok? Pe Twitter. Bun, am scris ceva despre politică, încerc să evit subiectele având în vedere că oricum nu se va schimba nimic, pentru că asta e și un pic oglinda societății. Asta e oglinda societății românești momentan.
până când nu vom avea mai multă educație, până când nu se vor mai schimba un pic oamenii de acolo și vor veni alții în locul lor, pentru că să tot perindă ăștia de o lungă perioadă, nu se va schimba mare lucru în politica românească și desigur nu se va schimba mare lucru nici în România. Da? Bun. Da, am scris asta și mi se pare că asta reflectă destul de bine situația de aici și o să vă și explic această postare pe care am văzut-o aici, ok? Bun, am zis așa, deci să înțeleg mai bine, PSD-ul a furat 30 de ani, nu știu, dar între ghilimele, a furat, nu știm ce a furat neapărat, că să nu mă citați, totuși a fost susținut de majoritate pentru a forma un guvern pentru a ne salva de ruși, dacă mai țineți minte, desigur, și ruși între ghilimele, nu? Că până la urmă am văzut că, de fapt, noi suntem mai ruși ca rușii, cum vă ziceam și atunci, care guvern e condus de Bolojan, care a crescut taxele și majoritatea a fost de mulțumită. Ca mai apoi PSD să nu mai susțină acest guvern susținut de majoritate pentru a ne scăpa de ruși, care a mărit taxele și acum majoritatea îl susține pe Bolojan. După cum ați văzut, erau pe la universitate, Bolojan, care a urcat taxele și majoritatea urește PSD-ul din nou pentru a ne proteja de PSD care ne protejează de ruși. Întrebarea este, cine ne protejează până la urmă de ruși? Nu? Asta vreau să știu. Thank you for your attention to this matter, desigur. Your president, Daniel Niță. Aici, deci dacă ajunge vreodată președinte, fix așa, scrie pe Twitter. Exact cum scrie Trump, cu greșeli de ortografie, aș da bam, direct. Bam, la foc intens, ok? Bun. Deci asta. Acum să vă și explic la ce am vrut să zic aici, deoarece, desigur, dacă vă uitați în comentarii, din nou, a venit pro-europenii și pro-rușii sau suveraniștii sau cum vreți să le spune și au început atacurile din diferite părți pentru că au înțeles fie X, fie Y, fie X, fie Y. Acum, nu era povestea atât de mult despre ruși, știți foarte bine că alegerile au fost anulate pentru că erau ingerințe, nu știu, străine, că nici măcar n-au fost în stare să spună că au fost ingerințe rusești, au zis niște ingerințe așa străine, am dat-o la o parte, pare că n-a fost aia până la urmă, ci că a fost total altceva, oricum vă ziceam de atunci că n-a fost aia, ci de fapt tot PSD-ul juca șah în 6D, am discutat atunci. Da, nu e atât de mult despre ruși, da, adică rușii sunt o amenințare reală, pentru că ați văzut, știm foarte bine istoria noastră cu rușii, dacă nu o știți, duceți-vă la bunicii voștri sau la părinți și întrebați despre istoria României cu Rusia, ne-au cam luat tot, au cotropit tot ce au putut cotropi, deci e o istorie foarte nasoală și n-aș vrea, dacă aș putea muta, dacă aș vrea, aș putea muta Rusia mai departe, mult mai departe de unde e în momentul de față, dar după cum știți, Rusia e atât de mare încât globul e rotund și până la urmă tot pe lângă noi ar ajunge într-un fel sau altul. Da, clar, nu îmi place Rusia, nu aș vrea să trăiesc în Rusia, ok? Acest post nu e neapărat despre ruși, e despre incapabilitatea politicienilor români să facă ceva cu adevărat real pentru cetățeanul român și se leagă de ruși sau de alt factor extern de fiecare dată când ceva merge rău în această țară. Fix despre asta, de fiecare dată când ceva trebuie un inamic pe care îți dai seama, fie e rusul, fie e chinezul, fie e Xulescu, fie e... Băi, ăia îți dă vină. Ăia îți dă vină, ăia au fost pentru ăia, s-a întâmplat pentru ăia, să măresc taxele din cauza lor, să măresc taxele din cauza lor, să anulează alegerile din cauza lor. Nu e de fapt, nu, din cauza faptului că politicienii sunt incapabili, ok? Să facă ceva real, să facă o reformă reală, să facă ceva, ok? Nu de asta, nu domnule, trebuie întotdeauna să fie rușii cei care sunt puși în față acestui lucru. Altă treabă n-au oamenii ăia decât să stea de fiecare dată, și mă refer la rus, să stea de fiecare dată să atace România din diferite zone. Întotdeauna ruși, îți dai seama, de vreme când te uiți și orice analist vorbește, inclusiv acum la criza asta politică, domnule, rușii și-au băgat gheara, absolut convins că de-aia pică guvernul Bolojan, pentru că rușii și-au băgat gheara cumva, au ajuns cu gheara inversă, ok, așa, au ajuns și au băgat gheara în toată situația și de asta avem criza politică. Nu e vina, băi, nu e vina politicienilor. Băi, n-auziți ăștia de pe chat, nu e vina politicienilor. Rușii, tată, sunt de vină și de data asta pentru situația. Dacă pică România mâine de tot rușii o să fie de vină, cumva tot ei o să fie implicați în toată situația. Deci, din nou, ca să nu se confunde ce am zis aici, ok? Nu e atât de mult despre ruși, e atât de mult despre incapabilitatea politicienilor români și toată manipularea pe care încearcă să o facă și acest șah în 6D pe care l-a mai jucat PSD-ul și cu toate partidele politice din România. Fix despre asta, ok?
Fix despre asta. Bun. Nu ne-au luat nimic, ei de fapt ne țin ei lucrurile în siguranță. Da, ați văzut că bursa corectează și nu, dacă Donald Trump manipulează bursa din Statele Unite, nu trebuie să manipulăm și noi bursa din țara noastră. Nu? Era păcat să nu, asta zic. Bun. Deci, din nou, înțeleg că aveți anumite afinități pentru fie partea suveranistă, fie partea pro-europeană. Acum mai puțin, a mai trecut, din câte am văzut, mai puțin în comentarii față de cazurile precedente în care eram hulit și tras pe rug. Acum pare că oamenii au început să mai înțeleagă un pic că nu e chiar așa și ăștia tot joacă șah în 6D și ca să te prostească fix de asta în mare parte și să dea vina pe total altcineva și să-și facă oamenii banii, nu? Fix despre asta, da. Bun, mai departe. Iar o dă ăsta în politică, așa este. Este foarte complicat acest subiect, nu? Politica e foarte complicat, nu ne place, dar când plătim taxe foarte mari ne place sau când se scot bani din buzunar ne place sau nu știu, când se mai întâmplă ceva, nu știu, n-ai unde să parchezi, ne place sau asta ne place sau nu știu, când n-ai infrastructură să mergi pe stradă când plătești taxe, când unii au 15 mașini și tu n-ai niciuna, asta zic, nu neapărat că nu poți, că ai putea și tu, nu? Că muncești și tu pe planeta asta, bă, dar tu nu poți să-ți permiți nici măcar o mașină, mă. Și ea își permit 17 mașini. De cum își permite aia 17 mașini? Ok? Băi, să-și permite și ei 2, ok? Poate una mișto și una mai așa. Dar 17 mașini și pe urmă să ți le arate și pe toate la televizor. Uite, asta e mașina mea în care ies nu știu unde. Asta e mașina mea în care și tu muncești de la 9 la 5, de la 9 la 6 și n-ai niciun fel de mașină. Sau muncești 10 ani ca să-ți iei o mașină, înțelegi? Poate ar trebui să ne intereseze, nu știu. Poate faptul că îți vezi părinții că se străduiesc în fiecare zi și n-ajung nicăieri, poate ar trebui să te intereseze, nu? Zic, de ce să străduiesc părinții mei atât de tare și n-ajung nicăieri și uite, unii ajung așa, deodată, bam, au ajuns undeva. Poate ar trebui să ne intereseze un pic politica dacă vrem să schimbăm ceva, da? Mare parte pare că nu e așa, ci ne interesează, după cum ziceam, doar în momentele critice. Doar în momentele când algoritmul dă notificare, la fel ca și aici la Daniel Niță pe canal, când algoritmul dă notificare și prețurile cresc, desigur, e interesată lumea, la fel și la alegeri, când se pompează milioane de dolari în algoritm și ajunge la tine, atunci ești foarte interesat de subiect și de soarta țării, soarta României, soarta rușilor, soarta oricui, așa, care ți se dă și ți se mănâncă în algoritm, ok? Bun. Toți sunt la fel, la TV se ceartă la șpriț, pun țara la cale, cum să mai fure sau ce afaceri cu statul să mai facă. Nu știu dacă toți sunt la fel, dar dacă vine unul acum și vrea să facă bine, nu știu dacă mai prinde anul viitor. Înțelegi ce zic? Pentru că hai să nu zicem s-a furat. S-a urat atât de mult în ultimii 25 de ani că mulți oameni ar trebui să fie pe la pârnaie, știi ce zic? Mulți, foarte, foarte, foarte mulți, care poate unii sunt și acum în toate ramurile astea de putere din România. Și atunci îți dai seama că dacă vine unul și zice, aoleu, ce-am făcut acum, dacă vine ăsta, nu e de aici, nu e de al nostru, nu e aia, bă, scormonește, face drege, așa, bam, papa, la revedere, dispare, cum au dispărut aia 13 savanți în ultimele 2 luni, au murit așa pe capete, ați auzit de aia? Bun. Da, bă, să știi, la vreo 5 persoane care de 3 ani stau pe toate live-urile, la toate canalele din RO, nu știu la ce te referai. Daniel, ce părere ai despre AVE pentru următorul ciclu? Am văzut ce s-a întâmplat cu AVE, în continuare cred că DeFi o să fie destul de ok și AVE o să supraviețuiască după, ați văzut un nou hack sau ce s-a întâmplat pe AVE, da, din punctul meu de vedere s-a mai întâmplat și în trecut, asta este în zona de DeFi, vine și cu riscuri, dar cred că AVE o să supraviețuiască și nu-l șterg din portofoliu, a media pe la $80, în continuare o să acumulez, ok. Bun. Mai departe, hai cu comentariile, știți foarte bine, prima oră e așa de discuții și apoi mergem și pe grafice, aici e și live-ul vostru, adică despre ce vreți să discutăm, putem discuta. Desigur, butonul de like îl aveți și pe el aici. Îl puteți apăsa dacă vă place. Din nou, YouTube-ul e în engleză, după cum vedeți aici, nu știu. L-am trecut un pic în română, am reușit să-l trec în română, după cum vedeți aici, dar chat-ul tot în engleză mi-l arată. Nu știu, n-am avut timp, sincer, să mă duc să vorbesc cu ei la suport, să vezi ce naiba se întâmplă.
cu YouTube-ul, dar dacă vă place și mai aveți prieteni interesați de investiții și de geopolitică și poate de situația României și tot ce se întâmplă în spațiul ăsta, puteți să le dați share la acest live. Bun, mai departe. Când îl superi pe Borfaci se aplică moțiune de cenzură. E simplă schema românească. Bun. Îl aștept la mine pe secție la pușcărie. Scriu 2-3 cărți și ies peste un an. Da, păi ați văzut cum se face legea în România. Legea, desigur, e făcută de unii pentru unii mai mici, dar nu pentru ei. Înțelegi ce vreau să zic? Că se prescriu la cazuri, te ia pe sus cu mintea, știi? Adică cum poți să se prescrie un caz? Vine unul, fură 500 de milioane de euro, să prescrie cazul, sau fură 100 de milioane sau 150 de milioane. Unii mai stau bine mersi acum în țări străine și ați văzut că copiii lor sunt bine mersi în România. Păi cum vine asta, știi? Bă, dacă taică-miu, nu știu, era primar sau eu știu ce-o fi fost, așa, zicem așa. Și ar fi furat vreo 2, 3, 4, 500 de milioane de euro și din banii ăia, desigur, mi-ar fi lăsat și mie, nu? Din banii respectivi. Eu aș fi putut să trăiesc bine mersi în România în momentul de față, în timp ce taică-miu stă pe niște insule străineze în momentul de față? Păi nu, asta zic. Păi ce-i cu pușcăria? Ia-le bă banii, acolo e treaba, știi ce zic? Nu la pușcărie. Ce la pușcărie? Ia-le banii, că unul face pușcărie 2 ani, scrie 3 cărți, cum zicea cineva pe chat, și pe urmă scapă cu 10 milioane. Păi ai face și tu, nu, pe chat, 2 ani de pușcărie, ai scrie 3 cărți, ok, te aduci acolo, ai dat cu subsemnatul, ai să scrie masă despre Barnam, despre sistemul solar. Ce crezi tu? Ce-ți vine pe cap, semnezi, gata, și ai dat cartea la procesat, ai scris cartea și ieși după un an jumate sau după un an de zile și rămâi și cu 5 milioane și îți faci viața, tată, mai departe. Păi de unde-s banii ăia? V-ați întrebat vreodată, ai cui sunt banii ăia? Păi ai tăi sunt banii ăia și aici mă refer la cei care muncesc de dimineața până seara, cei care fac business-uri reale, cei care fac și se străduiesc să facă societatea să meargă. A lor sunt banii ăia, ok? Și după cum vedeți, mulți mai sunt și pe față, nu numai pe față, dar în continuare sunt în opinia publică, sunt oameni importanți în opinia publică. Până când nu se termină toată manelăria asta, și nu mă refer la manele, ci mă refer la tot ce se întâmplă în spectrul românesc, nu o să schimbe nimic, ok? Da, asta e. Oamenilor le place așa, Caterinca, le place aia, le place de ăla, hai că a făcut și bine, hai că aia, da, banii s-au dus la cine trebuie. Bună, zice cineva aici, crezi că vine o corecție serioasă pe Nasdaq? Nu cred că vine o corecție serioasă pe Nasdaq și asta am zis și în trecut. Nu momentan, asta am zis, nu văd criza anul ăsta, cu toate că toți analiștii din nou sunt cu criza în gură, inclusiv anul ăsta, v-am zis că nu cred că vine anul ăsta, ci mai probabil 2028-2029 în zona respectivă, apropiat de 2030, pe acolo te poți aștepta la ceva major. După ce pleacă Trump, desigur, după ce pleacă Trump, lasă niște găuri destul de mari și vom vedea atunci ce se întâmplă. Okay. Da, momentan suntem într-un ciclu de corecție pe dobânda de referință. Desigur, săptămâna viitoare îl vom vedea pe Donald Trump ce crede despre Jerome Powell. Jerome Powell fiind ultima lui ședință la Fed. De săptămâna viitoare vă aștept pe toți cu micu mare, miercuri, deoarece este ultima ședință la Fed a lui Jerome Powell. Acum vom vedea dacă trece ăsta Kevin Warsh de Senat sau mai rămâne Jerome Powell câteva luni. Nu știu exact ce s-ar întâmpla dacă n-ar trece la vot imediat și ar trebui să mai voteze încă de 15.000 de ori până când trece Kevin Warsh. Dacă rămâne Jerome Powell sau doar comitetul sau vom vedea. Dar săptămâna viitoare, din nou, moment important. Acum vreau să zic despre recesiune. De obicei nu vine când dobânzile sunt în scădere atât de mult. Acum vine și când dobânzile sunt ridicate și să taie instant dobânda, dar de obicei nu vine când ai o scădere mică pe dobânzi, așa cum a făcut Jerome Powell, și atunci cel mai aproape ești într-un ciclu, să zicem, de top al piețelor, dar poate să mai dureze un an, 2 acel ciclu de top al piețelor financiare. Până când, da, ceva lovește icebergul și atunci duce dobânzile la 0 și începe printatul de bani. Ceea ce nu cred că se va întâmpla prea curând, vor fi câțiva ani de zile de acum încolo până când vom vedea asta. Da? Deci când ai dobânzile în scădere, mai ales că mergi spre un soft landing și Jerome Powell a făcut o treabă destul de bună, nu poți să te aștepți la o recesiune, plus avem inteligența artificială care în continuare face lucruri, adică nu e chiar așa un hype, nu e un hype, da? Face lucruri și asta se observă.
în piețele financiare și în companiile de tehnologie, deoarece profitabilitatea lor este acolo și s-a văzut asta la raportările financiare. Atâta timp cât raportările financiare rămân foarte bune și solide, cum s-a văzut, atâta timp cât GDP-ul rămâne pe creștere cât de cât, atâta timp cât inflația nu se ridică foarte puternic, atâta timp cât șomajul nu urcă la cer, nu ai acel sentiment că vine o criză financiară, ci mai degrabă ești într-un proces de a face un top mai mare pe piețe, dar poate să-ți mai dureze 2 ani de acum încolo și în continuare, cum vezi, all-time high după all-time high după all-time high. Și ulterior, da, vei avea desigur o corecție despre care discutam că ar trebui să vină. Deja este așteptată de ceva ani de zile. Din 2020 n-ai mai avut o corecție foarte mare, iar cea din 2020 a fost un reset rapid. Vrei să vezi ceva în care bursa merge în lateral măcar 5 ani de zile. Și asta probabil vei vedea, da? După 2030 sau spre 2030 cel mai probabil. Bun. Daniel, cât mai e până la vârsta care poți candida la prezidențiale? Cât e? 34 sau nu știu, 35? Nu mai știu că e prin România. Am zis că niciodată nu spun niciodată, dar v-am zis cum merge cu politic în general. În general, în politic, și v-am explicat toată structura politicului, pentru că e foarte greu să faci tu lucruri bune în politică pentru oameni, ok? Pentru oameni și pentru societate. Poți, dar ai anumite perioade doar când se poate asta, adică să faci lucruri bune și să faci reforme, cum a fost de exemplu Milei în Argentina, care a venit după o perioadă foarte rea. De obicei perioadele alea în care chiar poți să faci ceva sunt după perioade foarte rele, cum a fost în Argentina cu inflația care a fost la cer. Milei a venit și desigur a făcut toate reformele respective, a desfințat foarte multe departamente de care nu mai avea nevoie nimeni și a făcut lucruri bune, ok? Dar în general nu prea poți să faci ceva concret dacă nu ai acea zonă în care chiar poți și chiar te lasă ăștia din structuri să poți să faci tu ceva extraordinar. Dar vă ziceam că oamenii care, nu știu, intră de obicei în politică sau vor din adins să intre în politică sunt cei care nu reușesc în alte zone atât de mult. Asta mă refer strict la România. În afară, poate lucrurile sunt un pic mai diferite, că sunt jucători cu foarte mulți bani și pe ea nu-i deranjează, pentru că odată ce intri în politică ai nevoie de bani și v-am mai zis, de-aia să fac multe lobby-uri, de-aia să dau foarte mulți bani, de-aia politicienii, majoritatea dintre ei sunt cumpărați între ghilimele, pentru că ai nevoie de foarte mulți bani. Dar în Statele Unite și în alte țări, cumva ăștia care sunt miliardari mai intră în politică pentru că nu-i deranjează dacă o să fie dat în judecată de 15.000 de ori sau vine ea după tine că nu știu ce ai făcut și trebuie să le dai niște bani. Te lupți cu ei, înțelegi? Da? La noi e mai complicat pe această postură și de-aia mulți oameni de afaceri nu se bagă în politica românească, deoarece asta este viziunea, este o cocină în momentul de față. Și ce faci? Te bagi în cocină aici? Asta e. Cineva trebuie să o facă la un moment dat în timp, da? E nevoie de susținere, e nevoie de bani și după cum vezi aici, susținerea populației poți să o ai un an și pe urmă populația te părăsește. Dacă nu livrezi ce trebuie să livrezi, ok? Și atunci ce faci? Rămâi cu toate pe capul tău. E complicat, e complicat. Nu zic niciodată, dar e foarte puțin probabil să mă vedeți într-o funcție politică, ok? Dar fac treaba, să zicem, treaba civică pe care o vedeți aici în fiecare săptămână sau pe social media, dar atrage atenția în anumite probleme destul de importante. Că mă înjură ăia, Pe mine nu mă plătește nimeni, adică asta ca să înțeleg, nu mă plătesc nici ruși, nu mă plătește nici pro-europeni, nu mă plătește nimeni, ok? Sunt ideile mele personale și idei libere, ok? Idei libere, ceea ce duce lipsă spațiu ăsta civic românesc, de idei libere, idei libere, ok? Idei libere, nici într-o parte, nici în alta, când ăia greșesc le dai, când ăia greșesc le dai, știi? Adică idei libere pe zona de echilibru, ok? Și așa o să rămân în continuare în ceea ce mă privește, ok? Bun. Dacă candidez, Daniel, ai aproape câștiga, iar se anulează, bagă lumea că e cu cripto, cu păcănele, că ne dă Daniel banii să ne dea la aia. Îți dai seama, dacă aș candida și aș avea o șansă reală, îți dai seama, mai face praf în media. Acum îți dai seama că nimănui nu-i pasă, dar dacă chiar aș candida și aș avea o șansă, că e o diferență între a candida și a avea o șansă.
când candidezi, de-aia uite Georgescu a mers pe sub radar, știi? Au zis ăștia, bă, ăsta e nebun, cine naiba îl votează, că oricum nu ne interesează de el, știi? Adică asta a fost marea lor greșeală, dacă e să o luăm așa. Pentru că nu l-au văzut că vin. A fost așa, ascuns, pentru că dacă îl vedeau că vin, n-avea șanse, le noroceau ăștia dinainte, nu lăsau să se ridice la pragul ăla la care s-a ridicat, ok? Deci da, dacă ar vedea că vreau să candidez sau ceva și ar crede că am o șansă, m-ar distruge, pur și simplu, ok, din toate punctele de vedere. Pentru că au foarte mulți bani, asta zic. Ai cui sunt banii ăia? Ai tăi. Mă distrug și ai mei, mă distrug cu banii mei, înțelegi? Bun. Ai deschide Twitter-ul, ai deschide social media și ai vedea numai videouri cu mine negative. Tot ar fi, n-ar fi om mai rău decât Daniel Niță pe planeta Pământ, mai ales în România, n-ar fi om mai rău dacă ai deschide, dacă aș avea o șansă. Deci n-ar fi. Bun. Da, dragule, dar am mâncat la terasă, ok, la alt preț, dar mă simt mai bine la terasă, dându-le la aia bani. Nu știu, cred că se ceartă lumea pe chat dacă se mănânce una sau nu. Bun. Bun, hai să dăm aici întrebări, deoarece suntem în prima parte a acestui live, 50 de minute, îmi place, flow-ul este bun, îl avem și pe Trump aici care dă din cap. Așa, ne uităm și la Bitcoin care pe la 79.000, vă pot arăta, analiza dată trecută e aceeași, ați văzut că nu sunt genul de om să fac flip-flop, cum fac ăștia pe YouTube. Dacă trece peste pragul ăla, devin bullish, dacă devin bearish. Bine mă, și atunci de ce mai facem analiză pe grafic? Zicem direct așa, uite, pragul ăsta acum toată lumea știe să facă analiză pe grafic. Că nu mai suntem în 2020. Pui și o maimuță. Acum cred că și maimuțele au învățat să facă analiză tehnică acum. Ok, rezistență, suport, ok, pe suport, rezistență. Ce nu poate să facă maimuțele e să gândească o teză, să gândească în ansamblu, asta nu poate să facă și nici în inteligența artificială nu poate să facă de asta. Live-ul ăsta nu poate să limite inteligența artificială, deoarece nu poate să gândească în ansamblu. Nu poate să gândească, să zicem, din punctul de vedere al unui om liber care gândește cu creierul lui, care vine cu un argument, care vine cu o teză și vede lucrurile pe care inteligența artificială care le procesează, să zicem, rece, nu le-ar putea vedea, ok? Din punctul ăsta de vedere. Bun, dar din nou, acum, mutarea nu e neapărat completă aici pentru Bitcoin din nivelul ăsta. Vă ziceam, dacă vreți să vă gândiți la longuri 70.000, shorturi aici, da, mare grijă că scalpuri în regiunea asta, adică rapide, plus să aveți grijă la leverage și la sizing de fiecare dată, ok? Dar din nou, asta ar putea să se întâmple. Iubirea între Bitcoin și media mobilă de 200 de zile aici, că suntem pe daily, e în plan. Vă ziceam, țineți ochii ca Bitcoin să tindă spre regiunea asta când 200 moving average măcar ajunge pe la 84.000. Asta era când moving average era pe la zona de 94.000 până martie. Acum a mai coborât, îl vedem la 85, deci e foarte aproape de 84.000. Probabil acolo se vor intersecta și analiza rămâne în continuare. Trendul destul de bun, cel puțin pe termen scurt, s-a schimbat aici, s-a fost reacumulare, breakout peste nivelul de 74.000 suport la 21 EMA și a trebuit să vedem continuare, nu știu, dacă Trump nu face ceva extraordinar în ceea ce privește acel deal potențial cu Iranul, o să vorbim și despre asta și tot ce s-a mai întâmplat în aspectul ăsta financiar și geopolitic. Da, dar la Bitcoin e simplu, aici nu trebuie să complicăm lucrurile, 200 moving average și de aici vom vedea, e ăsta subsolul pentru Bitcoin. Avem o chestie aici interesantă, revenim imediat și la conversațiile de pe chat. Avem o chestie interesantă aici, nu neapărat teresa, eu v-am zis teza și argumentele de ce sunt bullish, ok? Acum le vede toată lumea, dar cred că cel mai important argument este ăsta de aici, este MACD-ul din regiunea asta, ok? Care după cum putem vedea, aici a încercat să facă un cross în regiunea asta, ok, în ianuarie, n-a putut, pe urmă urși au mai împins aici pe anumite chestii geopolitice, anumite manipulări, ați văzut de când Jane Street nu mai manipulează prețul Bitcoin, ați văzut că Bitcoin urcă. Interesant, nu? După ce au fost prinși că au manipulat piețele de prin India. Interesant, nu? Și toată lumea a zis că manipulează și piețele de criptomonede. Ei bine, pe urmă n-a mai fost acel slam de la ora 5, ora României în fiecare zi. Interesant, nu?
Bun, dar dacă ne uităm aici putem să vedem acest cross pe MACD și putem să vedem istoric ce s-a întâmplat și de obicei câte săptămâni a durat creșterea sau câte săptămâni a ținut, nu neapărat creșterea, pentru că ai mai avut corecții chiar dacă erai pe verde aici în MACD și nu erai pe roșu, dar cât a ținut partea asta, să zicem, verde-albă în partea pozitivă, cât a ținut pozitivul pe MACD. Putem să vedem că ultimul caz chiar a fost aici, în mai 2025 până în august 2025, și toată lumea compară cu asta, perioada asta, ceea ce nu știu dacă toată lumea, dar are sens din punctul ăsta de vedere să compari un pic. Dar totuși dacă te uiți la MACD era în altă postură când ți-a făcut crossul ăsta de aici, era aici, nu era aici, ok? E o diferență. Aici a stat 15 săptămâni, 15 săptămâni undeva la 3 luni și ceva aici de acțiune de preț decentă și putem să o vedem, nu? Dacă ne uităm de aici a și făcut all time high. Asta a fost acțiunea prețului, putem să și marcăm imediat, ia. Putem să și marcăm aici, de aici până aici, ok? De aici până aici. Da, putem să vedem crossul pe MACD a fost undeva la 93.000. Din 93.000 s-a dus și a făcut all time high la 125.000. Se poate observa, dar a mai avut corecții intermediare, adică n-a fost up only aici, ok? Se poate vedea. Acum, desigur, tot 15 săptămâni ai avut și aici, adică 3 luni și ceva de urcări, odată ce ai făcut acest cross pe MACD în 2024, se poate observa, și n-am pus ceva de clickbait în titlu, chiar e acest indicator pe care desigur vi l-am arătat și trecută, MACD, e destul de simplu, iar pe time frame-ul weekly dă rezultate destul de bune, dacă te duci pe time frame-urile mai mici, dă rezultate mai slabe. Clar că ăsta este un oscilator după preț, dar rezultatele sunt destul de decente. Te poți observa aici ce ai văzut ultimul cross din octombrie, te-a dus de la 63.000 până la 107, se poate vedea aici, pe urmă ai făcut crossul negativ și ai corectat destul de agresiv, ok? După. Dar din nou destul de bine, ultimele două cazuri au fost foarte bullish și ambele au durat vreo 3 luni. Acum putem să mai vedem și alte cazuri care au durat mai mult, mai ales dacă ești din bear. Dacă ești din bear, se poate observa 2023, de aici a durat vreun an. Dacă observi, a durat din octombrie 2023 până în aprilie 2024 și a durat ceva, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, vreo 6 luni, nu știu, ceva pe acolo. 6 luni a durat un an, 6 luni a durat un pic mai mult, dar când ești din bear, de obicei e mai bine, ok, de obicei e mai bine. Acum, desigur, mai e și de astea intermediare, se poate observa aici, ai avut acest cross pe MACD și apoi ai corectat și de-abia apoi aici ai avut 5 săptămâni, adică vreo lună de zile, dacă poți să observi aici, o lună de zile în care acțiunea prețului a fost bună, dar ți-a corectat. De menționat că nu erai în regiunile astea de aici, ci erai aici. Aici te puteai aștepta ca acest cross pe MACD să nu țină de fapt, ok? În regiunea asta te puteai aștepta în range-ul ăsta de aici. Acum, desigur, mai ai cazul 2022 august, ăsta a fost cred că vreun an de zile până în mai. Poate observa aici, da, te-ai dus aproape de un an de zile pe urcarea asta până în 2023 după ce ai făcut această urcare aici pe MACD, destul de mare, plus că asta se pupă cu asta pentru că asta a fost cel mai scăzut MACD la cross pe care l-am văzut în 2022 față de ăsta. Adică erai foarte jos la MACD. Aici o presiune de vânzare mare, aici și mai mare în momentul de față. Ai zice, da, din nou, nu poți să te uiți unul la unul, niciodată nu o să fac asta, să zici ok, 2022 și acum mergem la all time high de aici sau nu neapărat la all time high, dar la 120.000 imediat, ok. Bun, da, mai ai 3 candele aici, se poate observa, deci vreo lună aproape de zile în 2022, pe urmă te-ai dus și ai făcut noi minime, mai ai câteva zone de genul ăsta, aici din nou 26 de săptămâni destul de bune, similar ca în cazul din 2023, ăsta era în 2020, când ai ieșit din zona de bear market și pe urmă mai ai 10, 27, 6. Dacă faci o medie undeva pe la 15 săptămâni de urcare în medie, aici după ce faci crossul pe MACD, când crossul e din zonele atât de jos, de obicei e și mai important pentru preț, ok? Bun, deci asta contează din punctul meu de vedere și v-am zis asta și data trecută, respect acest cross pe MACD de aici, când era
eram pe la 70 și ceva, un pic de mii. Respect faptul că se pupă și RSI-ul cu un bottom aici, ceea ce de obicei nu prea ai decât în regiunile în care ești din bear. Se poate observa cazul 2022, cazul 2026, cazul 2020 și cazul 2019. Dacă ar fi să faci o statistică mai apropiată, ai zice că da, ai putea să ai mai mult de 3 luni, să zicem, de urcări aici, dar nu ne hazardăm ca hazard. Ok. Iar stocasticul la fel, ți-a resetat de tot și acum ești în regiunea mediană momentan aici pe stocastic, deci mai ai. Ok, deci și RSI-ul și stocasticul și MACD-ul sunt în niște posturi destul de bune. Nu înseamnă că te duci direct la all-time high, plus trebuie să ne mai uităm și la preț. Prețul în continuare aici, dacă te uiți la acțiunea lui, e favorabil urșilor, adică urșii în continuare sunt în control la macro. Aici, atâta timp cât măcar nu închis peste un 78.000. Nivelul ăsta e foarte important de aici, din aprilie 2025, ok? De asta zic, sunt niște mici red flag-uri cu o corecție, poate nu e imediată, dar e posibil în următoarele săptămâni să o vedem. Și v-am zis la ce să vă uitați și am fost direct cu voi, la dominanță în confluență cu Bitcoin spre 200 moving average, ok? Sau un pic peste 200 moving average. Acolo poți să te aștepți la o corecție, ok? Pentru BTC, plus că aici vine o mare rezistență până în 86.000. Se poate vedea 55 EMA-ul care a găsit rejectare și în trecut. Bun, deci dacă aici lucrurile arată bine la indicatori și zici ok, ai putea vedea, hai să zicem, între 1 și 3 luni de urcări aici, ce te-ar duce, nu știu, suntem în aprilie, mai, iunie, iulie. Plus că vă ziceam, vara ar putea să vină cu un raliu aici în ceea ce înseamnă Bitcoin. Nu cred că e atât de ușor aici. E foarte posibil să găsești din nou rejectare din regiunile astea și vă explic imediat și să reiei această urcare începută de aici pe vară, ok? Și să împingi poate la 90 ceva de mii pe vară. Da, discutăm imediat, ok? Despre o analiză, să zicem, mai amănunțită. Dar din nou, la macro, în continuare urși în control atâta timp când nu închis măcar o săptămână sub 78. La micro, desigur, au pierdut lupta și asta se poate vedea și pe social media și era normal, vă ziceam de aici, din range-urile astea, că e foarte posibil să, în probabilitate de 70% vom vedea mutarea în range-urile astea. De ce? V-am explicat, nu doar MACD-ul și RSI-ul și toți ăștia care deja, oricum, toți acești indicatori care deja resetaseră destul de tare. Nu faptul că a început războiul, nu? Că a început războiul și Bitcoin n-a mai făcut un nou minim când toată lumea și-a luat un minim, nici măcar n-a mai putut să testeze 60.000, a ținut 65.000, 64.000, regește perioada respectivă. Deci urșii aveau toate motivele să ducă prețul sub nivelul ăla și după cum vă scriam și în update-ul pe care îl fac săptămânal și o să-l continui, deoarece am văzut că vă place și-l citiți. Și mi se pare destul de calitativ și stau multe ore ca să-l fac. Urșii trebuie să dovedească pe termen scurt aici că au controlul și n-au dovedit. Taurii deja oricum erau în control pe time frame-urile mici, ok? Și asta se poate observa și în continuare sunt în control pe time frame-urile mici, mediane. Cum ar fi 4 ore, daily și atât. De la weekly încolo încă n-au control, ok? Dar arată bine aici. Dar cel mai bun indicator e faptul că scăzuse foarte mult sentimentul. Sentimentul era la pământ, toată lumea aștepta noi minime, dacă vă uitați pe social media. Toți shortau și acum au zis că au dat long. Apropo, au făcut din nou flip-flop, flop. Așa, s-au dus prin plop. Bun, ăla era cel mai mare indicator, ok, în ceea ce privește sentimentul, care era unul destul de la pământ și al doilea era faptul că Bitcoin n-a mai făcut un nou minim, argumentul, plus MACD-ul care era aproape de curs, plus RSI-ul care arăta foarte bine și a spart un nivel foarte important de rezistență, plus prețul care arăta reacumulare pe time frame-urile mici. V-am explicat data trecută, ok? Bun, și aveam probabilitate de 70% să testăm range-urile astea. Acum am testat primul target 7880, nu cred că se va opri aici, cu toate că poți să mai vezi corecții pe termen scurt. Poate mai corectezi în zilele viitoare, mâine, joi, mai poți să vezi niște corecții, dar ulterior această dragoste cu 200 moving average se va înființa. Și de aici poți să vezi niște corecții și aici intrăm în acea teorie pe care o am, că cel mai probabil Bitcoin va rejecta odată ce va urca peste 200 moving average. Poate împinge un pic, adică 89, 88, e posibil, doar acest mulți shorts aici care din nou încearcă marea cu sarea, ok, și împinge un pic, dar ulterior după ce lichidează pe aia, e posibil să corecteze în luna mai. E posibil să corecteze în luna mai, mai ales după 10-15, plus că, pleacă Jerome Powell și nu știm dacă va veni un nou șef la Fed și va rămâne așa în aer. Vom vedea la prima ședință din iunie
cred că vom vedea o corecție în mai după 15. E posibil Bitcoin să se întoarcă chiar în zonele astea, dacă testează, nu știu, 84, 88, se întoarcă chiar pe la zona de 70 sau un pic sub 70 în mai, adică spre final. N-aș fi șocat să fac o mutare de genul ăsta. Ca ulterior, iunie, iulie, august, ok, după ce vine noul șef al Fed și înțelegem că se va tăia dobânda și politica lui e mult mai favorabilă pentru risc astăzi decât a fost a lui Jerome Powell, să ai mutarea 96, poate chiar 100.000 pe durata verii, ok, pe Bitcoin, aici, 100.000, 101, poate cine știe un pic mai sus, vom vedea. Și atunci putem vorbi de un bottom macro aici în ceea ce înseamnă Bitcoin, dacă asta e direcția pe care o ia Bitcoin aici. Acum, sigur am mai văzut și surprize că Bitcoin câteodată când crește nu se mai oprește și trece până toate rezistențele aici și se duce direct spre all-time high, adică la 110, 114. Nu cred că e neapărat cazul, pentru că, da, se vor lichida niște shorts aici, ok? Care deja oricum dau fuel pentru acest raliu, sunt ca benzina. Dacă nu-i petrol în lume, e petrol de la shorts aici, ok? În regiunile astea. Odată ce se va termina benzina respectivă, mulți din nou ce se vor gândi, ok, n-am vândut Bitcoin la 120.000, acum e 90.000, 94.000. Aș vrea să vând o parte din Bitcoinul respectiv, deoarece a avut o reacție deja destul de mare, ok? Și atunci poate să, și pe o incertitudine un pic mai poate să vină o chestie de genul ăsta, ok? Ce ar putea împinge Bitcoin spre range-ul ăsta? Un deal, ok? Un deal ar putea împinge Bitcoin aici și bursa americană mai sus, care și ar mai undeva să corecteze și apoi te duci și toată lumea zice sell in May and go away. Și posibil să zică că au dreptate pe termen scurt, dar uitându-te ce urmează în iunie, iulie, august, nu cred că vor avea dreptate, deoarece pe vară cred că prețurile vor merge mai sus, ok? Pentru Bitcoin, dar și pentru bursă. Și atunci vorbim și despre midterms. De ce? Vine midterms, ok? Vine midterms, vine campionatul mondial. O să vedeți că și Trump se va liniști pe durata verii un pic, iar lucrurile desigur se vor întoarce la o volatilitate mai mare undeva în toamnă după midterms și atunci vom vedea aici ce se întâmplă dacă Bitcoin e în range-urile astea, dacă mai încearcă odată un retest la acest 65.000, 60.000 să facă un dublu subsol, ca mai apoi să vedem o urcare mai sustenabilă. Acum, eu nu cred că Bitcoin atât de rapid, am și postat azi pe Twitter, va face un all-time high sustenabil. Poate să facă unul în 2027, cum ziceam, mi se pare că și asta continui să crește, ciclul de 4 ani e mort. Acum, desigur, mă înjurați acum, da, e posibil într-un an, 2. Să vedeți că am dreptate și ciclul de 4 ani este mort, ok, și îngropat de tot. Cred că e o posibilitate, după cum ziceam și pe Twitter, ca Bitcoin să facă ceva de genul ăsta. Acum, e o posibilitate și imediat vă zic și cum joc asta. După cum știți, mai am 60% din poziția de Bitcoin, restul am vândut-o și v-am și zis unde am vândut-o. Okay. Bun. Dar hai să ne uităm aici care a fost posibilitatea aia. Păi asta ar fost posibilitatea aia. Ca Bitcoin să fie un ETH în următorii 5-6 ani. Adică să pună un minim în 2026, ceea ce e destul de plauzibil. Să pună un top mai mare în 2027, mai rapid decât ciclul de 4 ani aici, cum poate un all-time high fake, poate aproape de all-time high, poate un all-time high fake, eu zic că un all-time high fake în 2027 e foarte posibil aici, pe o politică monetară mai nerestrictivă și penultimul an al lui Trump la guvernare, ok? E foarte posibil ca aici să ai și boom-ul macro pe toată bursa americană, ok? Și atunci și Bitcoin să fie împins de la spate pe o chestie de genul ăsta. Cum a fost și ETH împins de Bitcoin care făcea all-time high, dar n-a putut ETH să mențină, să facă all-time high și el, ok? Acum e posibil Bitcoin să aibă aceeași reacție dacă bursa continuă peste 8.000 în 2027, e posibil Bitcoin să aibă un top la zona asta de 130.000, poate mai jos, poate 120, poate nici nu face all-time high. Și apoi în 2028 pe halving, când toată lumea zice că Bitcoin o să fie bullish, să corecteze înapoi la minime de la 50.000, 60.000, pe unde a pus în momentul de față, apoi din nou un raliu până 2029 la 120, 2030 iarăși corecție, 2031 iarăși să se întoarcă în range-ul ăsta superior, un mare chop, înțelegi? Cum am mai făcut și aurul în trecut, ok? Bun, acum, va nenoroci investitorii o chestie de genul ăsta? Nu neapărat, pe cei pregătiți în niciun caz nu îi va nenoroci, ci posibil să le placă unora dintre ei acest scenariu, care la un moment dat, chiar dacă nu se întâmplă acum, e overdue pentru Bitcoin. Cum și urcarea asta pe care v-am zis că e overdue, că e deja așteptată de o lungă perioadă, și acest scenariu o să fie așteptat de piața la un moment dat în timp. Că nu se întâmplă ciclul ăsta și poate Bitcoin să duce la 150, 170, 180, se întâmplă după, vom vedea.
Dar la un moment dat o să vezi ceva de genul ăsta, cum ai văzut și la aur. Okay? Când un asset se maturizează, asta se întâmplă aici, nu mai merg ciclurile de 4 ani, alea sunt la asset-uri mature, de obicei pe urmă se transformă în cicluri mult mai mari, acumulări mult mai mari și tot așa. Okay? Bun, cum ai văzut și la ETH reacumulări de genul ăsta, așa o să vezi și la Bitcoin la un moment dat în timp. Acum, investitorii desigur care sunt pregătiți pentru așa ceva și vor să deține Bitcoin, în continuare nu e rău să deții Bitcoin într-un portofoliu extins, absolut deloc, ok, aici. Dar na, poți să mai și diversifici ETH, poate ceva pe alte zone, gen altcoin-uri cu utilitate, după cum am vorbit despre scenariul respectiv. Deoarece, pe un scenariu cu un top în 2027, e posibil să vezi din nou mini altcoin season aici, 2027, în regiunea asta de aici. Mini altcoin season mă refer că o parte din altcoin-urile relevante să urce, cum ar fi, de exemplu, nu știu, Hyperliquid, cum ar fi ETH, cum ar fi Tau, cum ar fi Link, importante, ok? Să-ți urci mai mult decât Bitcoin pe oricare de genul ăsta, ok? Iar când bursa corectează mai tare, Bitcoin se întoarcă. În range-urile astea, din nou corecție. Dar altcoin-urile de tech să-ți pună un minim în urcare față de Bitcoin care corectează. Și tot așa, ok? De ce? Ziceam că what if aici, dar what if și la ETH, care, na, multă lume ce ducea și investi în ETH. Păi, și n-ați investi în S&P. Și o întrebare bună, poți să investești și în S&P și în ETH, adică nu te forțează nimeni să nu investești și în S&P, cum și eu am portofoliu 30% din total în acțiuni, ok? Nu te forțează nimeni să bagi doar în ETH, ok? Aici. Dar din nou, e posibil să vezi asta de la ETH cu un top la all-time high de data asta pentru ETH, poate Bitcoin îl face, poate nu, dar ETH cred că îl face all-time high-ul în 2027 la probabilitate, ok? Și apoi din nou corectează, 2029, acum e greu, luați această analiză că nu-ți baba mama Omida, ok? Luați-o cu așa, un dram de sare, cum vreți voi, ok? Deoarece se poate întâmpla mai devreme, se poate întâmpla mai târziu, da? Dar cred că e o șansă foarte bună și probabilitatea mea e undeva între 60-70% că ăsta va atinge 10.000 până în 2030, ok? ETH, și până în 2035 e posibil să-l vezi chiar peste 15.000, 20.000 pentru ETH. Și acum întrebarea e următoarea. Ți-ar plăcea ETH în 2035 la 25.000 aici, dar în 2035 să rămână sub 6.000 până în 2030, ok? Sau nu ți-ar plăcea acest scenariu în care vezi că ETH face ciop, dar mai bine decât Bitcoin și îți pune o bază peste all-time high și îți menține all-time high-ul aici după și îți face, nu știu, în 2027 6.000, în 2029 7-8.000, în 2030 10.000 și în 2032-2035 îți face 23.000. Okay. Cum v-ați simți la o chestie de genul ăsta? Desigur, investitorii mai maturi le-ar plăcea așa ceva, pentru că cu sume mici ar putea investi o lungă perioadă de timp și aici s-ar simți. Un alt caz, desigur, că s-a mai întâmplat asta în piețe, nu e nimic absolut nou, da? După cum vedeți aici, nu e nimic nou, s-a mai întâmplat la Nvidia, da? Foarte mulți vorbesc acum de Nvidia, nu? Pentru că este în centrul atenției și continuă să crească, dar foarte puțin se uită la faptul că între 2000 și 2015 acțiunea a stat aproape 15 ani în lateral aici. De ce? Tehnologia pentru care a fost inventată să bubuie încă nu era inventată, ok? Nu era încă inteligența artificială. După cum poți să vezi aici, nu înseamnă neapărat că ETH și un Nvidia. Asta ca să nu se înțeleagă greșit, dar la acțiunea prețului e destul de similară, să zicem, din multe perspective și plus că tot e pe zona de tehnologie. Da? Bun, poți să te uiți și la ETH dacă are fiuri, dacă face profitabilitate, poți să te uiți pe on-chain dacă vrei să vezi creștere și toate cele. Da? Dacă te uiți aici nimănui nu-i păsa, inclusiv în 2008 aici se poate vedea 15 ani de nimic aici pentru Nvidia între 2000 și 2015 în care puteai să iei această acțiune, dacă ne uităm aici era și la 10 cenți. La 7 cenți, la 60, la $1 puteai să o iei în 2015, ok? În 2015 puteai să o iei la $1, ok? $1. Desigur, toată lumea a văzut această mișcare, dar nimeni nu se uită la asta. Adică nimeni nu se uită la ce s-a întâmplat aici în toată perioada asta de timp. Asta nu înseamnă că ETH va sta neapărat 15 ani în lateral sau că va avea aceeași traiectorie parabolică ca Nvidia, dar unele lucruri în piețe, ok? Tind să se repete. Acum, pe ce o să fie construit nou sistem financiar? Nu știu, vă întreb, o mare parte din cripto e construit pe ETH, vreo 70%, puteți să vă uitați și voi, de la real world assets până la monede stabile. Devine ETH și infrastructura sistemului financiar ușor? Absolut.
Absolut. E o paralelă bună 1 la 1 cu Nvidia? Nu. Nvidia acum, desigur, este infrastructura pentru inteligența artificială. Da? Dar ai, să zicem, o mică paralelă pe care poți să o faci acolo. Dar odată ce pariezi pe ETH, fix pe asta pariezi că se va întâmpla. Că tot sistemul financiar se va duce on-chain. Okay? Și care e chain-ul care câștigă? Pe ETH în momentul de față. Chain-ul care câștigă. Okay? Mare parte din tranzacționare. Mare parte din tranzacționare și construcție, în continuare ETH și ți-l câștigă. Deci atâta timp cât se întâmplă asta, ETH rămâne un play, dar, din nou, ați văzut că tehnologia durează o perioadă de timp până când ajunge la maturitate. Bun. Mai departe. Bun. Deci, răspundeți pe ce v-ar plăcea sau nu v-ar plăcea și vreți mai repede un 10.000 pe ETH decât poate 2030. Îți dați seama că CryptoAce când vede graficul ăsta ce mamă, Glovo până măcar în 2027. AI-ul crede că ETH va face all-time high, apropo, când a zis în decembrie 2026. Vom vedea. Deci dacă întrebați AI-ul, ultima oară când am întrebat Grok, a zis că în 2026 decembrie face all-time high ETH. Acum vom vedea. Vom vedea aici dacă asta este direcția. Bun, da, ne întoarcem la Bitcoin și la analiză și ne întoarcem și pe chat imediat, că îmi place să vorbesc cu voi. Imediat, dar Nvidia a făcut stock split. Da, a făcut stock split, absolut, că altfel era și la alte prețuri. A făcut stock split. Eram aici când a făcut stock split. Bun. Dar și graficul a fost ajustat. Bun, deci asta ar fi ideea pentru Bitcoin. Că dacă vreți să vă gândiți la, nu știu, niște short-uri mai plauzibile, faceți așa o confluență și nu e sfat financiar între media mobilă de 200, care momentan e la 85, da, Bitcoin de obicei are această tendință de a face un wick sau urca un pic peste, deci încercați așa, și USDT.DU, okay? Și USDT.DU, care dacă ne uităm în momentul de față, nu e în zona aia pe care am reliefat-o, 6764. Unde vine chiar 200 moving average. Din nou, când se pupă, mi se pare simplu, când se pupă USDT.DU cu 200 moving average, se pupă Bitcoin cu 200 moving average, linia roșie, atunci e momentul în care vrei să te gândești la niște zone, să zicem, de shortat pentru Bitcoin pe termen scurt, median, nu știu dacă neapărat pe termen lung. Okay? Aici. Nu se poate vedea aici o zonă de suport și am mai repetat asta USDT.DU în trecut din nivelul ăsta, a corectat aici și apoi a avut un bounce mare, adică o corecție mare. Din nou, cred că sunt șanse foarte mari să repezi scenariul. Ăsta arată bearish aici, asta îți arată că nu s-a terminat încă mutarea pe cripto în zona superioară, ci în continuare trebuie să ai măcar o atingere aici, în probabilitate de 70%, cum ziceam, la media mobilă de 200. Acum mai poți să stagnezi aici până când pică asta, da? După cum arată, pare că vrea. Plus că s-a mai întâmplat ceva, urșii nu se uită la asta, în general. N-ai mai închis o candelă peste 72.800 sau 73.000. De aici, ok, vedem close-ul ăsta a fost la 70.000. De aici, ăsta a fost la 77 din februarie, la început, final de ianuarie, dacă vrei să o iei așa. Okay. La final de ianuarie n-ai mai închis o candelă aici peste nivelul ăsta, ceea ce, din nou, s-a întâmplat săptămâna trecută. Putem să observăm, multă lume a zis că asta e o închidere bearish. Și vă ziceam, urmăriți închiderea asta, că e peste 72.800, bulge, vă ziceam și în update. Bun, pe care îl fac săptămânal, îl puteți citi, am văzut că vă place, am și versiunea Pro în Patreon. Apropo, aveți 50% reducere în continuare până la final de lună pe Patreon. 73.000 a închis aici, 800, o închidere bună și săptămâna asta desigur a venit cu continuarea. Și acum desigur ai nivelul de 82 unde vine 100 EMI și 55 EMI care vine pe la 86. Okay. Aici destul de simplu Bitcoin în momentul de față. La macro vom vedea dacă ăsta este bottom final sau nu. În general nu. În general mai ai retestări în zonele astea dacă vrei să faci un dublu subsol pentru ca ulterior să-ți confirme un bottom mai mare care să aibă o probabilitate mai mare să ducă pe la 120.000. Okay. Bun. Cam atât pe Bitcoin. Cred că a fost destul de clar și simplu. Cred că e Rigetti. Nu știu, am mai auzit Rigetti. Computing. Dacă ne uităm aici la Rigetti. Bun, hai să ne uităm un pic să vedem. Rigetti, Electronic Technology, Computer Processing Hardware. Da, dar după cum vezi, ăsta de-abia ți-a făcut un top în 2025. L-ai vrea, dacă vrei să poziționezi ceva, desigur l-ai vrea să se întoarcă nivelurile astea de ei sau aproape de nivelurile astea unde riscul este mai mic.
Aici ăsta pare topi și pare că îți face, desigur, ceea ce se cheamă un head and shoulders, adică te speli cu el pe cap. Te speli cu el pe cap până în regiunea asta de aici. Deci graficul arată bearish dacă te uiți pe ăsta. Okay. Aici, dar aici poate ar fi interesant. Acum nu știu, trebuie să analizez să văd. Există niște volume aici, dar e prea nouț așa ca să te gândești pe ea. Acum dacă stă asta 15 ani în lateral, vom vedea. Da, e improbabil. Improbabil. Bun. Deci la Bitcoin ați văzut analiza, da? Mi se pare o analiză bună, iar dominanța va da înapoi în curând. Face aceeași mutare pe care ai mai văzut-o aici, în zonele astea cu wick-uri. Dacă Bitcoin se duce în zona superioară de 84.000, e posibil să vezi un wick aici, cu confluență bună și pentru o corecție cu 62%. Când Bitcoin va atinge 62%, e posibil să corecteze și odată ce corectează, altcoinurile se vor ține cel mai probabil mai bine ulterior. Ok? 62%. Țineți parat, dar aveți 3 zone dacă vreți să shortați. 62% dominanța cu USDT.DU care vine în zona de 6465 în zona respectivă și cu Bitcoin care vine la 200 moving average. Mi se pare simplu, am și argumentat de ce ca de fiecare dată, adică nu facem flip-floape, nu facem stânga-dreapta, nu zicem mereu că avem dreptate, dar argumentările întotdeauna trebuie să fie cheia într-o analiză posibilă. Bun. Mergem și pe danielniță.ro imediat, care arată din ce în ce mai bine. Puteți merge și voi aici, vă pun link-ul imediat, rapid. Bam. Pe danielniță.ro și ne uităm aici, după cum puteți să vedeți, stai să dau un refresh, așa, bam. Se poate observa cum arată piața. Uitați-vă aici, față și cont, avem și bursa românească, dacă vreți ne uităm și la ea, uite, mergem direct la Stonks, la secțiunea de Stonks și ne uităm aici pe BVB-ul. Să vedem ce face BVB-ul astăzi. Ia să vedem. E pe verde, pare că criza politică a dispărut. Este pe verde indicele BET 1.15 și pică și Euroron un pic nu mult. HDO a corectat ieri aici și Nuclear Electrica un pic. Desigur acum ai toată tevătura aia că de ce se listează, domnule, companii românești la... Who cares, man? Who cares? Cred că se va întâmpla ceva că se listează companii românești la bursă. Nu va fi niciun. Nu va fi niciun nimic, ok? Bun. Da, deci pare că e ceva verde și am mai revenit. Nu știu, poate știu ăștia ceva. Poate știu ăștia ceva aici că se va întâmpla. Nu știu, n-am mai urmărit, dar eu zic că Bolojan ulterior va pleca. Că nu pleacă acum, că pleacă luna viitoare, peste 2 luni, vom vedea. Okay. Bun, hai să ne întoarcem la dashboard aici. Puteți intra și voi zilnic să vedeți ce se întâmplă cu piețele, să aveți măcar un overview aici, vă ajută destul de tare. Îl puteți pune și pe telefon, intrați pe danielniță.ro pe telefon, dați share paginii pe telefon și adăugați-o pe ecranul principal și e fix ca o aplicație. Intrați în ea, și din nou vă puteți loga, cum vă logați și pe site, primiți și notificări în momentul când crește ETH, când crește Bitcoin, când e Daniel Niță live, mai ales dacă nu mai dă YouTube acum. Bun, deci dacă ne uităm la total market cap 366 pe urcare, o urcare bună, volumele în urcare, ce ne arată asta? Similar ca în live-urile precedente, arată bine. Arată bine, înseamnă că există interes, okay? Există interes pe această urcare, după cum se poate vedea. Și Open Interest arată destul de bine, că m-am uitat. Lucrez la versiunea 2, 3, 4, 5 pentru acest dashboard, în care vom avea și Open Interest și mai multe lucruri. Da, aveți dreptare. Albe margă gap 1.15 urcă și el, dominanța BTC-ului 0.95 arată destul de bine în continuare. În continuare cred că va pica mai devreme sau mai târziu această dominanță destul de puternic. Dar pare că nu până când nu pleacă Jerome Powell, pare că nu se va întâmpla și dobânzile nu vor pica mai agresiv. Dominanța ETH 0.48. Bitcoin bine 79.000, Ethereum 2400 atins și ăsta un target primar, dar cred că îl putem vedea 2500-2650, XRP 1.45, o să ajungem și analiză la ETH. PNB-ul 645, urcare decentă, se ține bine, Solana mai slăbuță aici, 88, în continuare slabă. Slăbuță, Dogecoin urcă și el decent și Hyperliquid decent, se ține bine și au lansat și un produs destul de interesant. Bitcoin Cash-ul 3.98 și cam atât. Ați văzut că RaveDAO, v-am avertizat de asta, să stați departe de ele dacă trebuie la tranzacționați, de sirenă, de RaveDAO. V-am zis, adică eram aici pe live, v-am zis, aveți grijă la ele, mare grijă, deoarece e aceeași entitate, că m-am uitat pe on-chain, care le pompează, ok? Aici. Deci, din nou, aveți mare grijă. La asta, să văd ce picare au avut.
Vă ziceam că și în zona de fier în gri vom intra în zona verde. Am aproximat că săptămâna asta, acum pare că va fi un pic delay, probabil săptămâna viitoare, dar nici săptămâna asta nu este târziu. Acum vom veni în sfârșit în zona verde pentru prima dată din octombrie. Bă, țineți minte, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie. Wow! Multe luni de zile în care am stat doar în frică, adică un relief rally, tot trebuia să se întâmple și vă ziceam de ce. Altcoin season nici vorbă, nu suntem la un 39, aici am mărit, în niciun caz de altcoin season. Bun, asta e cripto, vedem și acțiunile. Alba acțiune aveți și futures-ul aici, desigur o să închidem și bursa americană că ne place să o închidem cu clopoțelul și să vedem ce se mai întâmplă cu Tesla. Ne vom uita un pic și la raportările financiare și cum a raportat Tesla. Vom intra un pic în detaliu, da? Vom găsi raportările pe care le face Tesla. Vom vedea dacă au vândut Bitcoin sau nu. Improbabil să se întâmple asta. Da, vedem aici S&P-ul 7118 pentru S&P. V-am zis, odată ce urcă peste 7000, nu vă face speranțe prea rapide să pice sub 7000. Sau sub 6950, atât timp 6950 a apărat extrem de bine pentru S&P. Dow Jones-ul vedem la 0,46, Nasdaq cu 26849, indicele BET 1,15, volatilitatea 1,49, TLT-ul 0,27, aurul 0,2 și US Oil 3,7. Urcă în același timp cu piețele, interesantă dinamică. Vom vorbi aici ce tot se întâmplă cu Trump și cu blocada lui și cu deal-ul cu Iran imediat. Okay. Bun, S&P 500, am zis pe futures, le găsiți aici. Russell-ul a urcat foarte puternic. Ziceau oamenii cum de face S&P all-time high? Pentru că multe companii de tehnologie nu sunt la all-time high. Okay? Nvidia nu e la all-time high, Microsoft nu e la all-time high. Cum de face S&P-ul? Și explicam asta inclusiv de anul trecut, că anul ăsta o să vedem într-un fel o schimbare lichidității. Lichiditatea va ieși din astea mari și va intra și în cele mici, ceea ce s-a și întâmplat. Intră în momentul de față mai mult în cele mici sau în alte ramuri decât tehnologia. Și de asta vezi S&P-ul care urcă. O să ne uităm și individual imediat să vedem ce se întâmplă pe fiecare în parte aici. Bun, putem să avem inflația în urcare și corul mai puțin, da? Inflația simplă pentru că reflectă, desigur, prețul petrolului direct la pompă, spre deosebire de core care nu reflectă prețul mâncării și prețul petrolului, adică al energiei, aici a urcat mai puțin. Rata șomajului o vedem la 4,4 în urcare și non-farm payroll îl vedem aici în urcare, dar astea sunt măsluite, manipulate, ok? Am avut minus 92.000, avem o lună bună, o lună proastă, o lună bună, o lună proastă, ok? Dobânda pe la 3,75 și la ora 9, săptămâna viitoare pe 29, pe 29 la ora 9 avem FOMC aici cu Jerome Powell. Suntem în zona de grid pe acțiuni, foarte rapid, cred că de prin 1987-1990 n-am mai avut așa urcări rapide spre all-time high aici, ceea ce se arată că în continuare există această dorință de a investi în piețele bursiere, deoarece imediat se cumpără dip-ul. Nu așa de obicei vine o mare criză financiară, ci se formează o bulă și mai mare, de obicei. Și de-abia apoi vine o criză financiară și o corecție mai mare, ceea ce pare că suntem în proces. Dar procesul ar mai putea dura chiar 2 ani de acum încolo, ok? Bun, cripto. Mergem individual să ne uităm, iau și o gură de apă, vorbesc 2 ore și 27 de minute. Bun, aici. Bun, dacă ne uităm aici, putem să observăm destul de mult verde individual pe zona de cripto. Avem Pengu care vă ziceam că odată ce piața își revine va performa bine și îl dețin în continuare în portofoliu de risc. Monadul pe care vreau să-l insertez în portofoliu de risc. Asterul care e o monedă stabilă în continuare 0,68 și nu face absolut nimic. Dar și pe ăsta l-am în portofoliu de risc cu o încredere decentă pe termen lung la risc. Etena, vedem peste 11 cenți, Hype care se ține în continuare destul de bine, Tau aici 248, ULD crește un pic și el, Fetch menține 22 cenți în continuare, ok, AAV începe să-și revină după problema pe care a avut-o cu hack-ul respectiv în care din nou s-au furat, nu știu, ETH parcă, nici nu mai știu exact ce, dar din nou s-a mai întâmplat asta și în trecut, AAV va rămâne relevant în viitor, în probabilitate mare. Ondo și el pe verde, ETH, foarte bine aici, lângă Bitcoin la nivel de performanțe, bine de văzut, peste Solana. Și hai să uităm pe 7 zile, cred că 7 zile și 30 de zile reflectă mai mult aici care sunt play-urile. Arbitrum a început să-și revină, îl vedem la 13 cenți, 13.1, o urcare foarte bună de 14%, v-am zis, nu cred că e mort și cred că va da din aripi
în curând. Pengul la fel nu mi se pare absolut deloc mort. 0O, Layer 0, cred că aici a fost problema cu AAV, dacă țin minte bine pe acest protocol. De asta și corectează aici. Zcash-ul corectează play-ul ăsta, s-a cam fumat, l-au bombat Bitcoin Maxi că nu mai aveau ce pompa, a vrut să mai facă și un ban. Sirena de care v-am avertizat, nu? De ea, aveți grijă cu ea. Da, aici. ULD-ul care în continuare slab și hype, uite, hype-ul nu mai e atât de strong când piața e în trend, interesant. Și meme-core-ul același lucru, aveți grijă și cu meme-core, chiar dacă e infrastructură pe zona de meme-coinuri aici, aveți grijă cu ea deoarece m-am uitat pe on-chain și pare că aceeași entitate care le-au pompat și le-au dumpat pe astea, activează și în meme-core. Deci aveți grijă cu meme-core ăsta, ok? La fel. Chiliz-ul, bine, campionatul mondial, ăsta putea să fie un play scurtuleț aici. Atom urcă și el un pic, 7.32, bine, Sei-ul urcă 0.06, dar mai slab ca Sui. Link-ul un pic mai slab, 2.47 până când nu rea măcar un $10, în continuare slăbuț la nivel de bounce, dar încrederea mea rămâne în el, la fel și în Sui aici, sub $1 nivel de acumulare. 30 de zile ETH mai mult decât Bitcoin aici, dacă se poate observa. 11.21, 11,5, e o bătaie aici destul de mare între ele momentan, dar pare că ETH câștigă pe 30 de zile. Monadul din nou destul de bine, Arbitrum destul de bine, Pengu destul de bine. Aici mai avem și acest Venice token, nu pot să-l iau în serios. La nivel de creștere, nici pe DEX e atât de tare, nu pot să-l iau în serios. Nier, da, interesant, poate să facă parte în portofoliu extins. Etena. Apropo, vezi că în Patreon am scris o teză de doctorat despre ce cred că urmează în următorii 5 ani, o găsiți acolo. Ok, structurată cu riscuri, portofolii, chestii treste. Bun, Etena care și-a dă drumul, pare că DeFi-ul se împarte. Uite, Etena stă bine spre deosebire de AVE care stă mai prost în ultimele 30 de zile. Dar ăștia sunt câștigătorii pe ultimele 30 de zile și cumva există acolo o direcție pe piață. ETH, Arbitrum, adică ecosistemul ETH stă bine, Monadu aici, Pengu din nou bine, asta într-un bull din nou va avea performanță decentă, Etena care revine un pic în prim plan, Hype pe verde, Link pe verde, Excelent pe verde. Bun, cam atât. În top 200, hai să vedem și ultimele 30 de zile pe top 200, un pic mai la risk on aici, rapid, dăm un refresh. Bun. Avem așa pe 30 de zile, BIM urcă și el un pic, n-am renunțat la BIM aici cu toate că a fost o dezamăgire. Rave DAO, chiar dacă a corectat foarte mult în continuare, stă cât de încet aici. Bun, Lido, Binișor, ăsta poate să fie din nou un play de tehnologie. NJ-ul pe gaming revine un pic și el destul de ok și cam atât TIA, până și TIA își revine un pic și PITH. PITH în continuare îmi place, TIA mai puțin, un pic mai puțin. Hai să vedem acțiuni ce se întâmplă pe zona de acțiuni. Și apoi revenim pe chat. Bun. Hai să vedem. Pe acțiuni. Avem S&P-ul 7122, cum ziceam, destul de bine all-time high, la fel și Nasdaq all-time high. Nu prevăd o corecție momentan majoră pentru astea. Bun, dar urmărim graficul imediat. Nvidia 0.95, partea de semiconductor bună, mai ales Micronul pune un 8% astăzi și AMD-ul un 5.52. Intel-ul 1.4, corecție, cam e singurul de aici care nu stă bine din zona de semiconductori. Broadcom-ul și el bine, Apple-ul după șocul că pleacă Tim Cook, Team Apple, stă bine, urcare, în continuare nu cred că CEO are de mare importanță, dacă nu vine unul care, nu știu, super rău, atunci da, dar nu cred că se va întâmpla asta. Am văzut că și Steve Jobs a plecat și n-a fost o problemă. Da, Google 1.71 aici pentru Google, Meta 1.07 pentru Meta, urcare destul de bună. Amazonul a băgat bani din nou în Anthropic, bagă 5 miliarde de dolari în Anthropic și Amazonul e de urmărit pentru următorii ani. Din astea mari, din aceste acțiuni mari, Mag 7, Mag 10, din Magnificent, ok, e de urmărit, pentru că bagă foarte mulți bani în aceste companii de inteligență artificială. Adică bagă 5 miliarde acum și în următorii ani ar putea băga până la 25 de miliarde de dolari în Anthropic.
ceea ce nu-i de colo. Anthropic pare că câștigă jocul pe inteligența artificială, iar Amazonul o să fie poziționat excelent în momentul când rezultatele se vor vedea pentru Anthropic, ok? Plus că mai au alte investiții cei de la Amazon și în alte motoare de inteligență artificială, dar v-am și explicat, ei sunt pe mai multe zone, nu sunt doar pe a-ți livra un pachet sau doar pe un magazin online, sunt și pe streaming, sunt și pe inteligență artificială, rulează în multe zone, drone. Amazonul, dacă vrei un play, nu ca sfat financiar, dacă vrei un play solid pentru următorii ani de zile, Amazonul cred că e ăla care o să bată randamentele celorlalte. Software-ul își revine, Oracle aici își revine, PLTR-ul își revine un pic aici și asta în confluență cu Bitcoin și ETH. Din nou, cum privește piața acum Bitcoin și ETH? Mai mult software decât store of value sau store of value mai mult decât software? Momentan pare că merge foarte aproape de software, dar când și-a revenit software și a revenit și ETH și Bitcoin destul de rapid aici. ETH pot să înțeleg mai mult de ce îl privești ca software. Poți să înțeleg Solana, poți să înțeleg SUI de ce îl privești ca software, deoarece chiar poți să construiești. Bitcoin nu e atât de mult software, e mai mult store of value, dacă mă întreb pe mine, lângă aur pe acolo pe undeva. Dar asta va fi din ce în ce mai clar, această delimitare în zona de cripto între store of value și tehnologie va fi din ce în ce mai clar în viitor cu acești investitori instituționali care văd jocul total diferit de retail. În sfârșit au scăpat de retail, au zis Doamne ajută să scăpăm de toți dacă se poate, să acumulăm noi ce ne place, să ținem prețurile în jos o perioadă și în lateral și apoi le dăm drumul și vine și retail-ul peste 6 ani. Bun. Și ne cumpără la all-time high cum au cumpărat Nvidia. Bun, și vedem care câștigă, desigur, atunci dintre astea. Băncile un pic mai slabe, dar raportările lor financiare bune. Vom vedea Tesla cum raportează astăzi. Tesla, ne întoarcem imediat, mergem mai jos pe lanință.ro să vedem pe unde se așteaptă raportarea de la Tesla, nu știu, nu o văd aici, ba da, uite-o, 0,62, dar nu mișcă mare lucru. Nu cred că raportarea pe Tesla va fi atât de bună, ok? Deoarece oricum au avut probleme la deliveries. Deci cred că nu va fi atât de lină raportarea pentru Tesla, dar Tesla nu mișcă piețele bursiere atât de tare cum mișcă Nvidia, care are aproape 5 trilioane în capitalizare, ok? Bun, mai multe date puteți găsi și dacă dați aici, dacă vă interesează acești indicatori economici, cum ar fi PE ratio, forward PE, PEG ratio și toate cele le puteți găsi pe fiecare acțiune în parte. Trebuie să faceți cont, vă puteți loga cu Google destul de rapid. Bun, mergem mai departe la calendar și revenim pe chat. Sper că încă mai sunteți aici, deoarece câteodată vorbesc într-una. Retail sales-ul am văzut 0,7, prognoza era 0,2. Deci retail sales-ul e mare. Unde e criza economică când retail sales-ul vine la 0,7 versus prognoza la 0,2? Oamenii încă au bani. Încă au bani, încă există bani în economie, ok? Și în continuare există surplusul din 2020. De asta zic, încă n-am trecut prin surplusul ăla, asta a zis și Jerome Powell. Desigur, pe 24 mai avem durable goods, dar nu cred că e mare lucru aici, din perspectiva calendarului economic, până la începutul lunii viitoare, ok? Desigur, avem săptămâna viitoare, dacă ne uităm aici. Bun, nu știu, dacă mergem să dăm pe luna curentă. Bun. Dacă ne uităm aici, desigur, pe luna curentă am avut toate aceste informații financiare, dar mai avem dobânda de referință pe 29 la ora 21. Și asta o să fie destul de importantă. Cam asta va mișca piețe, dar nici nu cred că depinde. Ultima ședință a lui Jerome Powell o să fie sictirit, nu cred că va fi mare lucru. Suntem 666 pe live, butonul de like ca să fim 667 măcar. Ok, bun. Hai la calendar de raportări financiare să vedem ce se întâmplă și pe aici, pe la noi, pe la raportările financiare. Am văzut deja câteva, băncile au dat destul de bine. Vedem Tesla astăzi pe 22, se poate vedea 0,36 estimat aici la earning per share, EPS-ul. Și la venit estimat 22 de miliarde, nu știu, poate la EPS poate lovește, dar la venit estimat nu știu sigur, nu cred neapărat că va lovi. Nu cred că asta va fi marea problemă și la asta se va uita piața în ceea ce privește această raportare pe Tesla, ci la margini.
ok? Câtă profitabilitate face pe fiecare produs vândut, ok? La aia se va uita în mare parte și cu cât rămâne în final. La aia, la margins se va uita piața la Tesla și nu cred că va da foarte bine. Dar vom analiza raportarea financiară, ne vom uita pe bilanț să vedem ce se întâmplă și ce raportează. Dacă mai zice Trump ceva, vreau să fiu aici legat în timp real la live-ul ăsta. Pare că vrea să zică ceva. Bun, ia să vedem ce zice, dacă e ceva. Nimic momentan relevant. Iran President says continues to welcome dialogue. Vrea dialog. Iran President says blockade threats are main obstacles. Ok. Admiral Paparo says the United States is running a Bitcoin node. Ia uzi, mă. Admiralul Paparo, apropo, noul șef al Rezervei Federale, domnul Kevin Warsh, e cu război în nume, a zis de bine de monedele digitale, a zis că fac parte din sistemul financiar. Deci clar că vom vedea o altă atitudine față de Jerome Powell în ceea ce privește Bitcoin și aseturile digitale, cum le numea domnul Kevin Warsh, care înțelege foarte bine Bitcoin, a mai dat declarații despre Bitcoin decente în trecut, n-a zis nici de bine, nici de rău și pot să fiu de acord că Bitcoin de obicei îți arată dacă economia suferă sau nu sau e mult prea extinsă. Adică în momentul când Bitcoin corectează și are corecții, capitulări cum a avut până acum, înseamnă că există o lipsă de lichiditate în sistem și există un red flag că la un moment dat se va duce și în alte aseturi această lipsă de lichiditate și trebuie să pompezi niște lichiditate în sistem sau să duci dobânzile mai mici. Când Bitcoin e foarte sus și e foarte aprins, atunci înseamnă că e o problemă și atunci ai putea să intri într-o zonă de inflație masivă și atunci ar trebui să te gândești poate să domolești dobânda de referință, adică să o urci în momentul respectiv. Cam la asta se referea șeful Fed la Bitcoin în general, că e un indicator cum arată economia în general, ceea ce da, așa este și îți arată și o traiectorie a inflației posibilă și o traiectorie a investitorilor, cât de hype sunt și o traiectorie a lichidității, îți arată toate astea. Deci Bitcoin și cripto va rămâne parte din sistemul financiar foarte mult timp de acum încolo, mai ales Bitcoin, ok, deja face parte și cu ETH, dar și celelalte aseturi financiare care desigur chiar fac ceva, nu orice. Monedă fără zero utilitate nu are ce căuta. Alea trebuie să ducă spre zero, mare parte dintre ele, că ne place, că nu ne place. Okay. Bun. Cam atât aici, da, în zona asta, un update bun, ne întoarcem desigur la el, dar mai mergem și pe chat imediat să vedem ce se întâmplă, dar aveți în fiecare luni acest update aici. Nu știu dacă găsiți așa ceva în România, mai ales că stau să-l scriu aici, puteți să vedeți, cu rezumat scurt, pentru cei în grabă, mi se pare destul de bun, baie săptămânal, Petrol Geopol, dacă aveți, zicem, ceva care vreți să mai adaug în el, cu toate că cred că e destul de larg și stufos în felul în care e în momentul de față, puteți spune, aveți și versiunea Pro în care desigur anunț ce aș vrea să tranzacționez mai extins, o găsiți mereu în secțiunea de Patreon. Dar o puteți vedea aici, mi se pare destul de bun pentru a avea o idee, te trezești marți dimineața sau luni seara sau luni după amiaza, îl citești, înțelegi ce urmează, înțelegi că trebuie să vorbească noul șef al Fed, înțelegi care ar fi o direcție posibilă a piețelor din punct de vedere al probabilităților, la ce mă uit eu personal pentru săptămâna asta și ce aș vrea, să shortez petrolul, dau long la Bitcoin, habar n-am, să shortez Tesla. Le găsiți de obicei aici destul de bine făcute, desigur și în live-urile astea destul de bine făcute. Da, puteți veni în fiecare luni sau marți, dacă e vreo sărbătoare cum a fost Paștele. Le găsiți aici de fiecare dată săptămânal, ok? Deci săptămânal astea vor fi drăftuite și scrise, ideile mi-aparțin aici în ceea ce înseamnă acest weekly brief. Bun. Altceva, nu știu, faceți compădaniță.ro, aveți și știri în timp real, aici, să dăm Bitcoin atinge 79.000, UE analizează măsuri, o să vorbim despre toate și Trump și toate cele, da, le puteți găsi aici, o să intrăm un pic mai în detaliu despre toate aceste subiecte. Nu uitați, aveți toate linkurile în descriere și butonul de like dacă vă place acest live, nu știu dacă există hype pe live sau nu există la butonul respectiv, că acum ăștia au schimbat algoritmele. Aici puteți să vă abonați la Patreon, aveți și noastră reducere în prima lună, puteți să găsiți aici
acest Patreon și această comunitate care e cea mai mare din România de Patreon. Teza mea pentru 2026-2031 tot acolo o găsiți explicată la fel de profesionist. ByBitEU $25 gratis găsiți aici, BitGate $20 pentru tranzacționare tot aici dacă vă faceți cont prin link-ul ăsta. VPN dacă nu aveți folosesc NordVPN de o lungă perioadă de timp, mulți ani de zile și îmi place în continuare și îl folosesc. Îl puteți găsi aici cu o reducere de 72%. Investiții, dacă vreți să faceți pe ETF-uri și pe acțiuni, aveți pe eToro, aveți aici eToro. Desigur aveți portofol rece, trezor, Ledger, dacă vreți să vă securizați criptomonedele, să le puneți să nu mai țineți pe exchange-uri, le puteți găsi acolo și socialele mele unde postez destul de des și short-uri din aceste live-uri, dar și alte lucruri le puteți găsi aici. Instagram-ul, Real Daniel Niță, Twitter, la fel, TikTok îl găsiți aici, deoarece postez și acolo și desigur Discord-ul. Intrați în secțiunea de Discord, ok? Când Daniel Niță intră pe live, trebuie să știți de tot, că să uită 1, 5.000, 3.000, abar dau tot ce pot pe aceste live-uri și cât pot, ok? Și cât pot de fiecare dată până la ultima răsuflare. 6 nu e bine. Hai să ne întoarcem un pic aici pe chat să vedem și vedem ce ați votat. Ia să vedem, ați votat? Ați votat sau n-ați votat? Asta este întrebarea de bara. Și putem să vedem capcană și corectăm. 58%, cred că este o capcană și corectăm. Și 42% merge mai sus. Data trecută, din nou, când eram pe la 65.000, vreo 60 ceva la sută ziceau că merge mai jos. Nu s-a întâmplat. Pare că majoritatea începe să n-aibă dreptate aici, ceea ce e foarte interesant. Pare că ar favoriza din nou, merge mai sus. Dar momentan arată bine. De ce să vă mint? Arată bine. De ce v-aș minți? Chiar arată bine, ok? După o lungă perioadă chiar arată bines, ok? Deci dacă vreți să shortați cu size aici, țineți cont că shortați împotriva unui trend ascendent pe daily. Pe weekly nu neapărat, ok? Pe weekly nu, momentan nu. Ajungem și la ETH, la analiză imediat. Analizăm să vedem ce se întâmplă. Bun, ce mai vreți să discutăm? Ce ați mai vrea? În 5 minute începe meciul, Daniel, nu mai pot sta mult. Ce meci începe? Cine joacă astăzi? Dinamo, nu? Ar trebui, sau cine naiba joacă azi? Vă uitați, Manchester City sau... Nici nu știu cine mai joacă azi. Imediat ne uităm. Bun. Da, nu știu. Poate Barcelona. Tiki-taka Barcelona, cum ar zice cineva. Bun, noi ne continuăm desigur aici programul. Puteți vedea și în reluare. Îi salut și pe cei din reluare care am văzut că se uită în reluare. Lăsați și un comentariu dacă ați ajuns până la acest moment în live. Bun, hai să ne uităm la ce vreți să ne mai uităm. Dacă nu mergem, desigur, putem să ne uităm la Trump să vedem ce zice și ce vrea să facă în continuare cu Iranul și alte lucruri pe analize pe piețele financiare. Bun. La GNGN, de ce nu apare pe site cum a raportat, că pe 21 era de la raportare? Imediat o să dau update la date, poate nu s-au updatat, se mai întâmplă câteodată să nu mai fie unele date, nu știu, să suprapun, doar acest greu de găsit în timp real. Bun. Să meargă, Daniele, să meargă, suntem toți obosiți, dezamăgiți și săraci, zice aici Snopu Teme. Dezamăgire din punct de vedere al creșterii pe zona de criptomonede? Cel mai probabil da, având în vedere că a fost un ciclu mai dezamăgitor decât cele precedente. Asta nu înseamnă că nu se va redresa la un moment dat în timp acest ciclu și pe criptomonede. Depinde și desigur în ce investești și cum îți dregi portofoliu. Dacă vrei să faci foarte mulți bani, trebuie să asumi și foarte mult risc, nu? Că așa merge situația în general. Pe acțiunea asta mult mai bine situația la zona de acțiuni, dar pe criptomonede, da, a fost să zicem, un ciclu mai dezamăgitor. Bitcoin decent, ETH decent, BNB decent, SUI decent, AAVE cât de cât decent, dar restul, Solana, da, restul destul de slab din punct de vedere al performanțelor. Bun. Dinamo Craiova parcă în cupă, zice cineva. Nu, Barcelona, cred, nu. Dinamo cred că e mâine. Link. Ne uităm imediat. Ce pare despre XTB referitor la faptul că nu trebuie să-ți mai completezi declarația de venit? Păi e bine, nu? E bine, că din nou ți-o completează ei sau deja oricum statul știe ce deții. Din nou, eu am zis-o pe asta. De ce nu ia direct statul de la tine banii pe care trebuie să-i dai? Pentru că oricum ei știu, nu vor să facă un efort, adică trebuie să te lase pe tine, plus că vor să-și te prindă la un moment dat. Dacă e ceva și au nevoie să-ți ia banii, te prind dacă e cu ceva care ai făcut tu din neant.
Când ai bani, n-are cu ce să te prindă. Când ai bani, îți dai seama, te așteaptă la fiecare colț să dai un kicks ca să poți să-ți ia cât mai mulți bani pe care îi faci, desigur, din sudoarea muncii tale, nu? În loc să zică, băi, bine că ai făcut bani, nu, îți ia banii respectivi. Așa, da, e bine, pentru că oricum ei știu câți bani faci tu și știu tot ce tranzacționezi, tot ce cumperi, știu tot. E această urmă de privacy. Dacă vor, știu tot. Da, zic, nu să fac controle de la ANAF. Atunci cum știu? Cum vine controlul ăla? Vine așa de... Hai să aruncăm la darts. Nu îți dai seama că undeva apare undeva, nu? Se întâmplă undeva. Cam totul e controlat, ok? Depinde pe cine deranjezi în general. Și dacă ai bani. Dacă n-ai bani, n-ai pe cine deranja, știi? Dacă n-au ce să-ți ia, n-ai pe cine deranja în general și n-au ce să-ți ia. Bun. Mai departe. Lăsați comentarii ce subiecte ați mai văzut voi, să zicem, relevante. Am vorbit și despre legile din alegeri, despre faptul că PSD-ul și-a retras susținerea pentru guvernul Bolojan, niciun fel de șoc. E singura șansă prin care ei ar putea supraviețui, aia e singura lor șansă, ok. Singura șansă. Uite, am primit o notificare de la danielniță.ro. Ce zice? Bitcoin a atins plus 5%. Daniel Niță dă notificări bune acum. În trecut dădea numai ETH minus 5, Bitcoin minus 5. Acum apare că suntem în sfârșit pe o creștere. Iranul rejectează aici pe Trump claim of halting women execution. Ok. Deci Iranul în continuare vrea să execute oameni. Paul, bine ai venit în Patreon. Mersi pentru pledge. Bun. Elke, bun, mai departe. Bitcoin. Nu mai vedem altceva aici relevant pe știri. Pare destul de tăcută partea de știri momentan, ceea ce poate este bine. Hai să vedem din trecut ce s-a întâmplat. Ok. Bun, deci Trump face din nou un taco. Nu e niciun fel de șoc, având în vedere că dacă mergem la mine pe Twitter, vă ziceam așa, uite, taco aici, dar dacă mergem un pic mai jos aici. Bun. Unde este? Ziceam asta, uite. Neața tuturor de pe această rachetă albastră numită Pământ, care se deplasează prin spațiu cu 828.000 de kilometri. Deci da, noi stăm pe o rachetă. Acum aici vorbim de pe o rachetă. E numai demență totală. Se deplasează împreună cu toate planetele și cu Soarele cu 828.000 de kilometri pe oră. Planeta Pământ. Trump o să facă iar un taco. Ia auzi, mă. Săptămâna asta și pulsul pieței 11 a venit și el. Îl puteți găsi, desigur, v-am zis mai devreme. Dar... vă ziceam, nu vă ambalați pe atrás, asta era pe weekend. Când toată lumea din nou era, mamă, ia zice Trump, iar îi nenorocește pe ăștia. I-am zis, nu vă ambalați prea tare la ce zice Trump pe weekend. În curs săptămânii e mielușel, după cum ați văzut și face taco. Un weekend când piețele sunt închise, e războinicul luminii. Am mai văzut asta undeva, nu? Desigur, între Trump și Gigi Becali nu e o diferență atât de mare pe cât ai crede. O să fie iar mielușelul săptămâna viitoare și este. Faza e că nu vrea nici piețele să crească prea tare. Că pe urmă nu le mai poate pompa în midterms, exact. Și cam e un pic nemulțumit. După cum vedeți, el poate să încheie conflictul ăsta. Dar zice, dacă îl închei, mă explodează piețele. Pe urmă, cum le mai pompeze pe durata verii? Mai trebuie să fac ceva, trebuie să mai, stânga-dreapta, ca să țin un pic piețele mai jos, ok? O perioadă. Ceea ce pare că momentan nu mai reușește și piețele, nu mai cred. Cum nici noi, ia uite, zboară ceva pe aici. Cum nici noi v-am zis de ce nu sunt atât de bearish pe piețele financiare, nu sunt atât de bearish nici pe cripto și sunt bearish pe petrol. Pentru că v-am zis, nu mai cred piețele pe Trump, nu mai cred la ce zice una, alta, stânga, alba, neagră. Bă, nu mai cred piețele financiare când zice Trump, îi nerocesc pe ea după ce ai zis de 15 ori. După ce acum ai văzut și cazul cu tarifele. Tarifele le-a pus, a luat bani de la cetățeni, desigur că ei plătesc taxa în final, dar în prima fază o plătesc companiile, tot americane, că alea importă produsele din afară. Ok. Dar taxa e asupra companiilor, care companiile, desigur, pun taxa respectivă în preț. Ok. Și a pus tarifele respective, desigur, prima dată toată lumea, șoc. Când s-a întâmplat a doua 15-a oră, n-a mai crezut nimeni și din nou același lucru. Bitcoin a făcut bottom, s-a dus din nou spre all-time high. Asta era, desigur, anul trecut, dacă mai țineți minte, că nu mai credea nimeni pe Trump că pune tarife.
Acum a spus că trebuie să dea înapoi din tarifele respective, nu știu, vreo 100 și ceva de miliarde. Ne uităm media la știre, deci o să dea înapoi 170 de miliarde din tarifele respective, deoarece Curtea Constituțională din Statele Unite, Curtea de Justiție, a zis că nu sunt legale, că nu trebuia să treacă până Congres ca să poată să ducă tarifele respective. Okay? Mai departe. Și acum trebuie să dea bani înapoi. Cui? Companiilor. Nu e să zici că companiile alea nu știau. Știau, absolut știau și pe urmă și-au dat seama și investitorii. Stai așa că astea oricum vor fi date ilegale și trebuie să dea bani înapoi. Cine plătește în final? Consumatorul american, exact. Consumatorul american. Care nu înțelege, dar a început ușor să înțeleagă. Că tot el plătește, având în vedere că inflația urcă în momentul de față. Aici a început să înțeleagă, bă, tarifele alea asta e așa, păi nu, dacă dăm refund, dacă dăm înapoi banii companiilor, înseamnă că companiile au plătit banii aia, nu celelalte țări, adică e la mintea cocoșului, știi ce zic? Asta e. Ăsta este Trump, ok? Cam așa dacă ar fi fost președinte și Georgescu. Nu știu, desigur pentru entertainment ar fi fost excelent, nu? Dacă era Georgescu președinte, îți dai seama, mai venea la conferința de presă, mai venea cu 3 porumbei, mai zbura pe spatele lui, mai venea pe un cal alb, mai zicea de, nu știu, univers, mai zicea de chestii, cum și Trump acum, tot așa e, pe aceeași, se înțelegeau bine, s-ar fi înțeles bine, Trump cu Georgescu s-ar fi înțeles excelent, așa, excelent, bun. Dar asta e, din punct de vedere al entertainmentului, Georgescu ar fi fost entertainment. Nu e să zici că Nicu Șordan nu e entertainment, pentru că la fiecare frază mai bagă un râs. Mai la fiecare frază, bă, nu poate să zică 5 cuvinte legate fără să râdă. 5 cuvinte legate fără să râdă. Până are un trainer acolo, unul să zică să stea cu el jos. Că băi, hai să-ți explic un pic. Hai, uite, discurs, chestii, una e când râzi, una e când plângi, una e când se întâmplă ceva, nu știu. Nicu Șordan, dacă intrăm în cea mai mare criză financiară și dăm afară 200.000 de oameni, vine și râde la conferința de presă. L-aș putea vedea, că nu poate să controleze asta, ok? Deci da, nici cu Nicu Șordan nu e chiar așa de rău. Cred eu, cu Georgescu entertainmentul era mai mare, dar probabil și durerea era un pic mai mare, dar și entertainmentul era mai mare din punctul ăsta de vedere, deoarece venea cu anumite declarații, unele măcar un point. Bă, știi ce mă frapează pe mine? În ceea ce îl privește pe Nicu Șordan, bă, nu poate să vină măcar să vorbească despre un subiect cap-coadă, cum ar fi războiul din Iran. Să ne zică măcar ce zice Daniel Niță pe internet. Bă, să ne zică, uite, asta este momentul de față, asta se întâmplă, s-a blocat strâmtoarea Hormuz, românilor, asta este impactul, pentru că, uite, s-a blocat strâmtoarea Hormuz, 20% din petrolul planetar trece pe acolo, adică să înțeleagă niște geopolitică, pare că nu înțelege, nu știu dacă așa e sau nu, dar el în media pare că nu înțelege geopolitică, că pare că nu înțelege ce se întâmplă, de ce s-au blocat ăia, de ce au venit ăia, de ce au făcut ăia, cine vine ăla, ce face ăla, de unde pleacă ăla. Să vedeți de Georgescu care, nu știu, le mai... Poate Georgescu să uită la Daniel Niță pe live, cine știe. Dar măcar să uită undeva. Bă, măcar să uită undeva. Măcar să uită și face un efort să uită și uite, mai vine cu niște idei. Aici, da, Orientul Mijlociu, da, petrol, 20%, dar apa o să fie ingredientul principal, energia, toate alea, știi? Bă, măcar ăla mai zice ceva pe subiect. Da, asta mă frapează pe mine de la Nicu Șordan. Bă, nu știe geopolitică deloc? Adică deloc să vină să articuleze de ce se întâmplă, cum se întâmplă. Bă, dacă eram Nicu Șordan, eram la conferință de presă, stăteam, se întâmpla, făceam conferință de presă, toate televiziunile, nu neapărat la fel ca Trump, dar bă, se întâmpla ceva care impactează românul, făceam conferință de presă și veneam în fața românului să le explic, bă, uite de ce se întâmplă asta, ok? De ce se întâmplă aia, de ce se întâmplă asta. Nu mai zic că nu s-a dus nici la... Nu s-a dus nici la priveghiul lui Mircea Lucescu. A fost Băsescu, bă, deci a fost Băsescu la priveghi, el n-a fost. Întrebat fiind, a zis că nu știu ce. Avea treabă, habar n-am, avea treabă. Dar din nou pierde imagine, pierde multe lucruri, nu știu, poate nu vrea 2-lea mandat, eu știu, habar n-am. Nu știu, în continuare el nu e prost, trebuie să înțelegi, băi, nu e prost. Nicu Șordan nu e prost, adică e olimpic, înțelegi ce vreau, nu e prost. Dar ceva e putred undeva, adică undeva e ceva, nu se leagă, zici că e o matrice de-asta proastă. Bun. ETH All Time High Party. Apropo de ETH All Time High Party, o să facem probabil Pizza Day.
Bitcoin Pizza de pe 22 mai, iar toți cei care și-au cumpărat biletul să fie invitați acolo. Nu facem all-time high party pentru că nu e nici măcar aproape de all-time high ETH pe la 2400, e pe la jumate. E pe la jumatea drumului în momentul de față, dar țineți ochii pe perioada viitoare, deoarece la Pizza Day e posibil să facem din nou ceva destul de mare și o să aveți invitații, toți cei care v-ați cumpărat bilet, o să aveți invitații la evenimentul respectiv și o să facem din nou panel-uri, chestii, întruniri și multe altele, plus biletul ăla o să fie bun și pentru all-time high party, ok? Bun, deci țineți ochii în perioada viitoare pe social media la mine. Bun, anul trecut am făcut profit după ce am acumulat câțiva ani buni doar urmărind pe tine. Anul ăsta mă pregătesc din nou de acumulare, așa că am revenit la live-uri. Mulțumesc, omule. Adelin, much love. Eu încerc să-mi fac datoria la nivel de a informa, ok? Tu nu poți să-ți bazezi deciziile tale doar pe ce zic eu aici, doar ce tu poți fi persoană diferită, risc diferit, poți să ai capital diferit, poți să gândești diferit. Okay? Bazează-ți ideile, că asta probabil ai luat și până acum, bazează-ți ideile, vezi ce ar putea merge la tine, vezi care sunt cele mai bune lucruri în care poți investi și poate cu risc mai puțin sau cu alea cu risc mai mare dacă te interesează risc mai mare, dar dacă ți-a mers până acum, keep going. Bun. A făcut ursul la conferință de urgență luni și războiul începuse vineri și ai așteptări de la Nicușor. Așa este. Băi, așa este. Nu mai există leadership european. Nu mai există, băi. Deci în România nu mai zic. Nu mai zic. Bă, dar ce e așa greu? Începe războiul din Orientul Mijlociu. Ok, nu știi nimic despre subiect. Să zicem că nu știi nici măcar unde e Iranul și ce populație are. 80-90 de milioane sau că naiba. Bă, să zicem că nu știi nimic despre subiect. Cu ChatGPT-ul, cu internetul, cu toate astea, bă, poți să-ți formezi o idee despre ce naiba se întâmplă acolo într-o oră. Într-o oră, stai într-o oră. Ai consilieri, ai. Vine cu niște chestii, arată leadership, arată că ești acolo. Băi, ești pro-american sau împotriva lor. Bă, ia o idee, știi, adică ia o cale, ok? Ce ar fi trebuit să facă Nicușor? Să fie pro-american din punctul meu de vedere. Pentru că nu neapărat atât de pro, dar să nu fie nici atac la Trump. Că nu poate să-și permită România să facă atac la Donald Trump. Okay? Acum, Nicușor, ca să-i mai dăm și lui cea lui, ați văzut că s-a mai apropiat de Trump. Ceea ce a fost o mutare culită de hashtagiști. Nu mai putem scăpa de suveraniști și de hashtagiști. Sunt peste tot. Bă, dar populație normală nu mai există întreagă la cap pe planeta asta? Numai hashtagiști care așa hashtagesc și suveraniști care suveranism? Nu mai există. Sau pro-europeni. Bă, nu mai există oameni întregi la cap? Dați și voi un comentariu. Voi sunteți întregi la cap unii dintre voi sau nu? Nu știu, eu mă consider cât de cât întreg la cap. Din perspectiva asta, din altele pot să fiu neîntreg la cap. Din perspectivă politică, bă, mai există cineva care nu e hashtagist, suveranist și pro-european? La întreg la minte? Nu știu, zic. Că ați văzut, hashtagiștii s-au supărat pe Nicușor că s-a apropiat de Trump. Vai! Păi nu înțeleg, politică externă poate. Poate. Bun. Ai mai acumulat ETH și acum? Absolut aș acumula. Dar depinde ce medie ai pe el. Dacă ai 1500, poate nu. Dacă ai destul, poate nu. Dacă n-ai destul, aș băga o sumă lunară, săptămânală, zilnică în ETH. Da, absolut. Bă, ce părere ai dacă vine anul ăsta IPO pe SpaceX și Anthropic și OpenAI nu va atrage lichiditatea spre bursă? Ba da, va atrage lichiditatea și va omorâ lichiditatea în același timp. De asta zic, nu cred că vom vedea un top până când nu se listează toate astea. Ai niște capitalizări foarte mari, gen SpaceX undeva pe la 2 trilioane, vedem dacă și Anthropic se listează, vedem și dacă OpenAI se listează. Când se listează astea, ești foarte aproape să vezi probabil un top în piețele financiare. Okay? Sau, să fii foarte aproape de momentul respectiv. Vedem SpaceX-ul cum evoluează, dar în prima fază vor duce bursa în sus, ulterior o vor duce, desigur, în jos, când vor avea o corecție masivă. Bun, mai departe. Întrebarea pe ETH. În ideea media la 1400 a fost formată în aprilie anul trecut, dar de 2 luni încoa nu a fost tot perioada de acumulare. De acum să zicem că dacă mai crește, la ce prețuri s-ar acumula?
Bun. În ideea, media la 1400 a fost formată în aprilie anul trecut. E o medie bună, 1400. Dacă n-ai suficient, deci, ce aș face eu în cazul tău, nu ca sfat financiar, da? Dacă aș avea, nu știu, $10.000 blocați în ETH la 1400, aș fi un profit în momentul de față. Nu aș vrea să-mi cresc media prea mare, adică n-aș vrea să treacă de 1600 media. Aș cumpăra, dar mai puțin decât ăia 10.000. Aș băga 2000. Okay? Aș băga 2000 în momentul de față, la 2400, dacă n-aș avea suficient. Dacă aș avea destul, asta pe spate, dacă mai corectează, mai cumpăr, dacă mai crește, să crească tată, în continuare, ok? Apoi, dacă se duce la 3000, poate mai iau pe urmă la o corecție la 2400 după. Dacă se duce la 3000 și corectează la 2400 după. Okay? Dar din nou, asta aș face. Aș avea 10.000 NTH, aș băga 2000, inclusiv acum. Aș pe urmă din nou asta pe spate, se întoarce la 1000 și ceva, mai acumulez încă 2000-3000 și tot așa. Dacă se întoarce la 1500, pe unde am media, bag 10.000 încă o dată. Okay. Bun. Da, atenție pe la medii, deoarece e important să nu crești prea tare media, că pe urmă vii pe minus și pe urmă când vii pe minus, nu știu, ai o senzație proastă. Super Microcomputer, poate ne uităm la el imediat. Bun, ce întrebări mai aveți? 2 ore și 3 minute aici, imediat. Băgăm niște apă. Ce întrebări mai aveți? Dați întrebări pe chat. Bun. Cineva zice că o să vină la Pizza Day dacă este în Italia. Dacă este în Italia. Posibil să fiu în UK, în Londra. Posibil să fiu în Londra la un eveniment organizat de cei de la BingX. Cred că undeva pe 15-16 mai. Posibil pe acolo, pentru că o să asistiți la meciul de fotbal între Tottenham și Chelsea. O să fie un meci interesant pentru că Tottenham acum e la retrogradare, dar o să fiu în Londra. E posibil să facem un ad hoc meeting acolo. Doar ce, de fapt, când am fost în Londra, am zis ok, sunt la cafeneaua nu știu care și oamenii au venit în decurs de o oră jumate. E posibil să mai facem ceva de genul ăsta în mai. Okay. În Londra. Bun, what do you think about Pump? Uite, le văd în engleză. Ce zici de Pump? Mi se pare în continuare cât de cât decent, cu toate că dacă ești în Patreon, n-am reliefat Pump ca un play major. Așa, nu-mi place așa de mult tokenomics-ul la el, dar ca play de utility nu e așa de rău. Nu e chiar așa de rău. Zic că ai mai acumulat, nu cred că mai acumulat în ultima perioadă zic, dar în continuare am încredere și mențin într-un portofoliu de risc extins. Bun. Ce zici de Plug? Am văzut că a urcat destul de bine Plug Power. Mi-am balansat portofoliul cu DCA pe ETH și acum am ajuns primul ca procent. Mă simt mai bine decât cu full alts. Foarte bine, Robert. Asta era și ideea și v-am mai explicat. Dacă ați fost prinși prea mulți în altcoin-uri în 2021 până în 2025, nu e cazul pierdut. Ok? Nu e totul pierdut. Poți să-ți redresezi portofoliu cu un ETH și un Bitcoin, un hype. Adică să ți-l redresezi pentru următoarea zonă în care ai putea să devii profitabil în ceea ce înseamnă investiții și să tot adaugi la portofoliu să-l faci mai mare, ok? Pentru targetul tău pe care l-ai, nu știu. Vrei să vinzi ETH la 15.000, vrei să vinzi ETH la 20.000, la 10.000, la 8.000 sau vrei să vinzi Hyperliquid peste 100 sau vrei să vinzi Link peste 50 sau... Asta, da? Durează de obicei. Odată ce greșești o acumulare pe procente, durează o perioadă până când o redresezi. Dar o poți redresa. Am mai redresat-o și cei din 2021 destul de bine și deveniseră profitabil din 2024, inclusiv altcoin-uri. Dar apoi grid-ul a venit din nou în prim plan și din nou s-au decimat profiturile făcute în 2024. Bun. În cât timp ai anticipat că lichiditatea va fi undeva ca în decembrie 2024? Probabil în 2027. Probabil în 2027. Da, depinde foarte mult cum mișcă noul șef al Rezervei Federale, Warsh, și dacă va fi el. Șanse mare, 80% plus să fie el. Depinde cum va mișca el din punct de vedere al dobânzilor și dacă le va duce în jos destul de rapid, atunci lichiditatea poate să vină mai repede. Dacă nu, probabil 2027 va fi un nivel ca 2024 de lichiditate mai extinsă. Okay. Bun. Salutare, Dominic. Bună părere, vă rog, despre QNT. În continuare, QNT poate să fie interesant în range-urile astea de mai ales 50-60 de dolari. Bun. Bun, alte întrebări mai aveți aici? Mai aveți? Bun. Întrebări. Orice despre geopolitică, România, tot ce vreți voi. La ce preț să încep să acumulez Bitcoin? Dacă țineți minte, vă ziceam să nu așteptați dacă n-aveți. Țineți minte, nu eram aici la 65.000. Și vă ziceam, mulți mă întrebau că eu aștept
50.000, că am văzut eu la YouTuberul nu știu care că 50.000, 38.000. Da, așa ai văzut și la YouTuberul Ben Cohen, că vorbim imediat și despre el aici, că acum toată lumea îl ia la rost prematur și prostește, ok? Pentru că, na, astea sunt chestii într-o piață imatură, în general, așa. Dar aici, când eram la 15.000, desigur, mulți ziceau că ne ducem în zonele astea de aici și să așteptăm nivelurile astea, inclusiv aici, Cohen era bearish când am testat 25.000, ca mulți alții și așteptau din nou retest la 15.000, ceea ce n-a mai venit și ne-am dus apolni, ok? Și ratai mutarea asta. La fel și aici, dacă n-ai Bitcoin deloc, ai deja, am mai discutat, ai deja un discount. Ai avut un discount de 52%. La 70.000 aveai 44% discount. La 65.000 aveai 47% discount. Ok, poate să meargă mai jos, da. Poate să ducă la minus 60%, poate să ducă la minus 69%. Ține cont că, istoric, e diminuată căderea pe Bitcoin și acum cu banii instituționali poți să pui un bottom mai rapid. Plus acest Sailor, care ați văzut că a cumpărat săptămâna asta 2,5 miliarde. A mai cumpărat și Tom Lee ETH de vreo 250 de milioane, okay? Care retrage supply de pe piață. Dar dacă te uiți aici la corecțiile istorice pentru Bitcoin, poți să te uiți aici, a avut minus 83%. Hai să o luăm de nu știu, mai de jos, da. 2015, unde găsim? Trebuie să găsim un alt grafic. Aici, cred că Bitfinex e. Dacă te uiți aici, în 2013, ai avut o corecție de 91%. Se poate vedea. În 2017, ai avut o corecție de 83%, deci mai mică. Da? Dacă ne uităm aici, în 2021-2022, ai avut 77%, mai mică. Ok? Acum poți să faci aceeași extrapolare aici și să zici, ok, momentan ai deja o corecție de 50%, ai putea să vezi 60%, da, ai putea să vezi 65%, poate da, poate nu, dar din nou DCA-ul pentru tine ar fi trebuit să înceapă deja de la zona de 65.000, 61.000, 63.000, 70.000, până nivelurile astea de jos dacă le atinge de 40-30 de mii. Okay? Și nu ține doar un nivel în care vrei să acumulezi. Asta e mania pieței și pare că mulți nici data asta nu și-au învățat lecția și asta pe mine din nou mă frapează în multe direcții, că memoria e scurtă a oamenilor. Dă-le o acțiune a prețului de un an descendentă că o să fie toți bearish. Dă-le o acțiune a prețului bullish un an de zile o să fie toți bullish. Ok? Bun. Deci important aici, dacă vrei să-ți construiești o poziție, o poți face în mai multe zone. Poți să începi de aici, chiar din 78.000, poți să încerci 65 dacă mai retestează regiunile astea de aici, dar nu e ok să aștepți o singură zonă. Să zici, băi, eu știu subsolul, am văzut la unul pe internet care mi-a zis 50.000. Că a avut el dreptate în toamna X. Ok, bun. Dar dacă n-are, ce faci? Pe urmă faci FOMO, zic eu ce o să faci. Îți faci FOMO și cumperi la 100.000 pe urmă. Okay. Și apoi la 100.000 iarăși își corectează și pe urmă îți bagă unghia în gât Bitcoin, că așa face de obicei. Okay. Deci încearcă mai multe zone. Dacă n-ai Bitcoin 78.000 poate să fie prima zonă, pe urmă 65.000, pe urmă 50.000 dacă atinge, pe urmă 44.000, puneți 3-4 zone de acumulare. Dacă ai $1.000, împart-o în 3-4, okay. Ca să poți să acumulezi pe termen mai lung Bitcoin. Păi de ce acumulezi Bitcoin aici? Ca end goal-ul tău e să fie all-time high, adică să facă all-time high de aici. Să atingă 170, să atingă 234, să atingă 300.000. Okay. Asta ar fi pentru acumulare în range-urile astea de aici pentru Bitcoin. Da, și vă ce am de aici? Nu așteptați din punctul meu de vedere, nu ca sfat financiar. Da, eu n-aș aștepta dacă n-aș avea Bitcoin. Eu încă am poziția de 60% în Bitcoin. V-am zis, am vândut 40% în range-urile astea, apoi restul am. Mai departe și o țin în continuare. E clar, mă uit mâine în reluare. Uite mai Mihaela în reluare. Bun, salutare. Se culcă Mihaela de vreme. Chainlink ce medie aveai? Mai acumulat? Am media, cred că 12-13, dacă țin eu bine minte pentru link. În zona aia am mai acumulat, da, pe acolo pe undeva. Am o medie decentă din punctul meu de vedere pentru link, dacă am răbdare. Și o să am răbdare. Ce părere ai de presiunea pusă de pe preț la Aster? Da, ciudat. Ciudat că e foarte în lateral, după cum se poate vedea aici. Foarte laterală și foarte fără volume. E un stablecoin în momentul de față. Dar poate asta înseamnă un control al prețului. Aici am mai văzut asta și la BNB în trecut. Poate să fie și de bine într-un caz. Bun.
Bun, hai să vedem. Întrebări. Bun. Bun, mai departe. Mâine este joi, BTC 76DK. E posibil să corecteze mâine, după cum am zis aici, dar după cum ați văzut, n-a mai corectat în ultimele săptămâni atât de tare joia. Deja, oricum, trendul s-a mai dus un pic față de cazurile precedente în care corecta puternic. Cât să țină și trendul aici? În continuare, taurii, după cum ziceam, da, la median, în continuare, e tărâmul lor. Aici ai acest dezechilibru pe care poți să-l închizi chiar până în 88.000 din range-ul ăsta de aici, din această capitulare, care Morgan Stanley zicea că sunt șanse de 1-2% să se fi întâmplat în felul în care s-a întâmplat această capitulare pe BTC. Bun. Care e scenariul, crezi că mai probabil pe BTC? Să urcăm până la 100 de EK, apoi pullback până la 60-70. Am zis mai devreme, nu cred că vedem 100 de EK acum. Cred că vedem maxim 88-90 pe BTC, pullback și apoi 100.000 pe vară. Am zis mai devreme. ETH BTC. De-le-am uitat la ETH BTC, mai avem puțin până când se închide bursa americană, vreo 40 de minute până în care putem vorbi. ETH BTC în continuare slab. Ok. În continuare slab ETH BTC aici, se poate observa de ce. Ai acest macro bottom, să zicem, la 0.018, ai acest top undeva la 0.043 cu all-time high în august și pentru spot ETH și acum slab și în continuare slăbuț aici, pare că ar mai vrea o corecție în range-urile astea. Ce ți arată ETH BTC? Îți arată că dacă Bitcoin se duce la 88-90 de mii, ETH mai probabil se face la 2600 only aici pe prima mutare. Și ai putea să vezi acest ETH BTC înapoi la 0.025 și să spun aici un bottom în range-ul ăsta ca mai apoi pe vară să performeze mai bine. Ok? Din regiunea asta de aici. Și asta e și teoria pe altcoinuri aici. Bitcoin în continuare își face damblaua, 62% dominanță și ulterior pe vară un crash pentru dominanță. Mai bun. Bun, hai să analizăm și ETH dacă tot suntem aici, dar nu e o mare diferență față de cazurile precedente de analiză. Știți foarte bine că nu fac flip-flop. Arată bine acumularea asta. Orice om care face analiză tehnică aici o să zic acum că este reacumulare, pentru că ai minime în urcare, maxime în urcare. Se poate observa destul de clar. Minimul în urcare, minimul în urcare, minimul în urcare, minimul în urcare. Aici se poate observa destul de clar. Și ai target 2638-2733. Unde e 200 moving average? Momentan 200 moving average la 2840. Iar ideea ar fi că ar veni 2731-2631, ok? Și aici se va intersecta. Dar același lucru ca pe Bitcoin. Intersecție aici și de aici probabil o rejectare din range-ul ăsta pentru ETH. Dar arată bine. Atâta timp cât nivelul de, să zicem, unde ai putea spune că se invalidează analiza este 2200-2000. Dar 2200 ar fi deja un red flag dacă ai picat sub 2200. 2200 mergând înainte este un nivel puternic de suport pentru ETH pe daily. Și sigur 2000. Sub 2000 pe urmă putem vorbi de alte scenarii un pic mai negre. Dar până atunci 70% probabilitate de up pentru ETH. La fel și ETH aici n-am mai închis de ceva timp, dacă ne uităm, aproape de nivelul de 2265, unde s-a întâmplat aproape săptămâna trecută. Ai spațiu de manevră, 200 moving average, 21 EMA, da, o urcare peste 2500-2600 probabil va întâmpina probleme aici, mai ales dacă se duce spre 2600-2700. RSI e același lucru, spațiu de manevră mare din range-ul ăsta, adică ești în continuare într-un range bun. Stocasticul la fel, cross din regiunea asta, ai mult de lucrat aici în zona superioară și MACD-ul la fel ca pe Bitcoin, le puteți măsura voi, cross din zona asta arată bine. Okay. Deci pe următoarea lună, cel puțin, a zice, până la final de mai, măcar, cred că vom susține oarecum o urcare pe piețele de criptomonede. Apoi vom vedea dacă mai vine o corecție la Bitcoin 68.000, 65.000 și va relua trendul pe vară, iunie, iulie, august. Ceea ce asta cred că se va întâmpla spre 100.000. Bun, cam atât la ETH, adică altceva la ETH ce mai putem vedea? Monthly în sfârșit face un bounce al două candele, bullish ar fi peste 2451, dar vorbim săptămâna viitoare aici. Daily îmi place, 21 EMA menține, eu rămân bullish aici, 21 EMA 2259, 55 EMA 2200, 2200 rămân bullish pe ETH, volumele sustenabile aici pe Coinbase deja, binișor ETH. Mai băgăm niște apă.
Nu mai dă nimeni superchat-uri broken as fuck. Nu trebuie să dea nimeni superchat. Dacă nu vrea. Am mai dat câțiva, după cum ai văzut mai devreme. Ok. Deci ce facem pe vară? Vindem un 10% pe ele în caz că urcă. E posibil să mai vând 10% din BTC peste 100.000, da. Dacă atinge peste 100.000 pe vară. Știți foarte bine că asta era ideea, să am 50-50. Vom vedea, depinde cum arată urcarea respectivă. Momentan să o vedem, okay, pentru Bitcoin. Și să vedem dacă pot să mai echilibrez un pic poziția de cash, care momentan e foarte scăzută pentru mine. Bun. Bun, mai departe, alte întrebări. Sunt șanse din perspectiva ta ca după să nu pice piața și mai mult în mai, de obicei în mai îi sell. Nu știu, momentan toată lumea se așteaptă la o corecție mai mare. Cred că va veni o corecție pentru că, ziceam de Cohen, în momentul de față, dacă burșii în trecut erau foarte entuziasmați când a început conflictul și așteptau un nou minim și când intrai pe Twitter vedeai numai postări bearish, ok? Bearish, toată lumea shorta, țineți minte, Bitcoin la 65.000, toată lumea dădea long la petrol la 110, ok? Făceam invers în momentul respectiv, dar toată lumea atunci era cumva bearish, inclusiv desigur Cohen la 65.000. Și apoi prețul a făcut bounce, adică invers față de ce era așteptarea. Și acum, la primul bounce, taurii îi amintesc lui Cohen că a greșit. Mi se pare foarte pueril, ok? Foarte pueril. Cohen a avut dreptate în ceea ce privește topul pe Bitcoin de anul trecut în legătură cu dominanța. Desigur, n-a avut dreptate în mai multe cazuri în perioadele trecute, dar faptul că ăștia deja îl atacă, o să vezi ce atacuri o să fie când o să treacă de all-time high sau când o să treacă de 100.000. Atunci să se ține bine Cohen, dar și el și-a luat-o asupra lui, pentru că desigur, când arunci în față cuiva cât de dreptate ai avut, dai seama că vor veni și aia după tine, nu? Că și-au luat și aia suficient hate după. Da, asta zic, momentan e un sistem în continuare pueril. Oamenii se uită că unul are 100% dreptate, că ăla se ceartă cu ăla. În continuare, ne place partea asta de distracție. Ne place partea de distracție, dar după cum vezi, te costă la un moment dat în timp. Te costă dacă nu poți și tu să treci prin filtrul gândirii tale. Dar asta zic, deja taurii devin un pic prea agresivi. Nu încă, n-au ajuns la apogeu, probabil 84.000, 88-90.000 va atinge un apogeu acolo de sentiment cât de cât bullish, cumulat cu ce v-am zis mai devreme și atunci ne putem vedea de o corecție. Bun. Întrebare, de Doge mai știe cineva ceva? Mai aveți vreo speranță de supraviețuire? Da, Doge, pe aceste perioade de lichiditate extinsă, desigur, el va performa în continuare bine, deoarece este printre primele meme coinuri reale, dar are mai multe alte monede care sunt contracandidate în momentul de față de cazurile precedente. Ce media e la BTC? 21.000 parcă, acolo pe undeva, în zona respectivă. Bun, nu știu dacă ești nou sau nu, dar s-a acumulat Bitcoin destul de bine în zona de 2022. Bun, așa mă refer la 2022, media pe Bitcoin. Media pe Bitcoin e mult mai mică. Nu vreau să vă zic cât e aia finală. Bun, că să sperie lumea pe chat. Dar aia din 2022 e 22.000. Bun. La cât vrei să acumulezi hype? Eu aș vrea măcar la sub 30. Desigur, hai să ne uităm un pic la hype. Aici. Ce o să fac, și am și anunțat în update pe care l-am făcut în Patreon, o să mai diminuez un pic poziția de ETH, care mi-am dat seama că e prea mare. 40% în ETH e un pic prea mult. Și o să mai diminuez un pic din ea, probabil în hype, un 5% și în 5% împărțite și în altele pe care mai vreau să le mai acumulez. Dar hype mi se pare un play cât de cât cu risc median și ar putea da rezultat destul de decent dacă ne uităm aici, dar hai să ne uităm la criptomonede de urmărit și ne uităm la hype, e pe aici pe undeva, bun, și ne uităm la hype, aici la macro, arată bine, dacă ăsta este fundul sacului pentru cripto și ăsta e bottom-ul, ok, pentru piață, 60.000, că poate să mai retesteze, vom vedea. Și în 2027 avem un mini bull. Ăsta va trece de 100. Okay?
Doar și s-a ținut foarte bine pe bear. Putem avea și targeturi aici pentru el. Poți să vezi 1618 vine la 82 de dolari. Iar următorul nivel ar fi undeva la 118. Ar putea fi 80-100 aici pentru ăsta. Lejer dacă ăsta e bottom-ul pe cripto și pe Bitcoin. Okay? Chiar dacă Bitcoin stă în lateral, nu contează. Și nu mai corectează sub minimum de la 60.000. Ceea ce probabilitățile cresc, mai ales dacă nu faci o corecție mai mare până în, nu știu, iulie. Aici. Dar asta arată în continuare decent, ok? Vom vedea dacă asta va fi un rising wedge până la urmă. De asta și sunt un pic în așteptare aici. Deoarece pare un pic că ar vrea un mic rising wedge. Și ăsta de obicei se duce cam așa, ok? Dacă asta este cazul, atunci ar fi perfect. În 28, 29 și apoi 20 și sub ar fi regiuni de acumulare. Dacă nu, e posibil deja, cum am zis, să-mi dau un 5% din ETH împărțit în mai multe zone sau să vând un pic din BNB, având în vedere că sunt contracandidați direct și să mai diminuez poziția mare pe care o am în BNB și a performat foarte bine, un pic și în hype, ok? Deoarece fură din capital aici, ok? La hype. Dar ca să-ți răspund la întrebare, aș vrea sub 30 în momentul de față. Foarte păcat că n-a picat aici sub 20, am avut un buy exact sub 20 în regiunea asta de aici. Vezi grid-ul? Acolo un pic mai sus, ce bine era. Aveam deja poziția și stăteam liniștit noaptea, că era un average bun la 20 aici, pe asta. Dar e posibil să mai vând ceva din ETH și BNB pentru a lua ceva hype și avea și aici cumva fi jucător și în partea asta, deoarece dacă ceva va performa pe următorul ciclu, va fi hype. Okay. De ENA, da. ENA, hype e pe un portofoliu de bază, ar putea fi inserat într-un portofoliu de bază destul de decent. Okay. Etena mai mult într-un portofoliu de risc și a și fost întotdeauna într-un portofoliu mai de risc, ok? Cel puțin la mine personal. Iar graficul e total diferit pentru că ăsta ți-a pus un minim aici, în regiunea asta. Tokenomics-ul așa și așa, partea bună din Etena că mai au ceva profitabilitate, mai ales în bull și mai cumpără și monedă, mai fac și buyback aici. Asta e partea, să zicem, mai bună pentru Etena. Nu știu dacă graficul ăsta se tranzacționează sau nu, ne uităm imediat la el. Da, cam pe același e. Aici atât timp că rămâne sub 20 de cenți bearish. Ăsta în continuare n-ai un bottom creat aici. Ai zona asta de 0,7, dar putea în continuare și mai jos. Dacă ne uităm de top-bottom, 94, ești într-o regiune, da. Mai ales sub între 7 și 5 cenți în care poți să te gândești la un macro-bottom. Dar da, Etena ar putea și asta, dacă vine un bull, să se întoarcă prin range-urile astea superioare de aici. La întâi trebuie să rea un 20 de cenți. Încredere mai mică decât în celălalt. Mai mică. Monad, de exemplu, și el ar fi interesant dacă s-ar întoarce în range înapoi spre regiunea asta, mai mă uit la el. Morpho, la fel un play interesant dacă s-ar întoarce în bottom. Pengu deja am, dar și asta mi se pare un play interesant pentru o oscilație în zona superioară la un moment dat. L-am. Pith, la fel mi se pare interesant, dar pe risc. Okay. Pe risc aici pentru un bottom în range-ul ăsta și ulterior o mutare în zona superioară. Bun. Și Asteru, desigur, rămâne în continuare un play interesant. Pengu, da, Pengu arată bine, dar ne-am uitat data trecută, a atins targetul, a atins primul target, eram aici, când vă ziceam că cel mai probabil ăsta, în probabilitate bună, va testa 0,87 și apoi 1,3. Rămâne că probabil va tinde spre 1,3. În continuare e bearish la macro, atât timp că rămâne sub 0,013. Ăsta e nivelul, dacă îl sparge pe ăsta, atunci putem vorbi de o oscilație chiar până în all-time high pentru Pengu. Dar până când nu sparge 1,3, în continuare ești într-un range în care ar putea face asta în o perioadă de timp. Cred că da, cred că ăsta nu va oscila înapoi aici. Cred că va oscila în probabilitate decentă. E bună să o pun în portofoliu de bază? Nu, tot portofoliu de aici, dar probabil va oscila înapoi aici. Okay. Acum nu știu dacă va face neapărat all-time high, dar probabilitatea bună e să oscileze înapoi în 4 cenți la un moment dat. Acest Pengu. Între ENA, SEI, ARB, ZC, ce ai alege portofoliu de bază? Portofoliu de bază între astea? Complicat. Probabil aș alege tot ARB. Chiar dacă arată cum arată. Adică așa.
Nu știu, e cel mai bun layer 2 cu TVL mare. Pe ăsta, cred că tot pe ăsta l-aș alege pentru portofoliu de bază și în continuare l-am în portofoliu de bază. Și apropo, ăsta arată bine. Aici, nu știu dacă mai vedem mutarea asta, ulterior cred că vom vedea 50 de cenți din nou. Pentru arbitru. În prima fază, desigur, va închide. Dacă Bitcoin închide inegalitatea aia și probabil și asta vor închide. Nu știu, 21 de cenți ar putea fi un target aici pentru arbitru. Am mai citram ceva sau? Un Tesla Earnings Preview. Brace for a miss, ne zic cei de la Zero Hedge, cum am zis și eu mai devreme. Fiți pregătiți pentru o ratare pe earnings la Tesla. Imediat ne uităm și la Tesla. Ia, ce zice Levitt? Consilierul de presă al lui Trump. US knows who is negotiating with in Iran. Știe cu cine negociază Trump. Iran's public-private messaging e diferit. We hear a lot of talk from the Europeans, no action. Da, multă vorbă de la europeni, nouă ne place să vorbim, dar nicio acțiune. Bun, și uite aici o chestie interesantă, foarte interesantă. Dacă Sam Bankman-Fried nu ar fi lichidat investiția în FTX, aici ar fi fost acum mult pe profit. Plus că ăsta investise și în Anthropic, investise în toate astea. Foarte interesant. Bun. Mai departe. Deci ar făcut ăsta miliarde. Băi, îți dai seama să fii Sam Bankman-Fried în momentul de față. S-au pus ăștia pe tine din cripto, dar nu numai, și din afara cripto. Ai fost topul de pe lume. Ai avut miliarde. Ai avut reclame la Super Bowl cu FTX. Aveai investiții în Anthropic, aveai investiții în OpenAI, aveai investiții mari în Solana, aveai investiții mari în toate astea. Și pe urmă ai făcut o foarte mare greșeală. Te-ai pus cu cel mai bogat om din cripto, cu CZ și cu alții din zona respectivă și ai pierdut jocul ăla printr-o greșeală pe care ai făcut-o tu. Și acum stai vreo 20 de ani la pârnaie și investițiile pe care le-ai făcut tu, dacă nu le vindea guvernul american, acum valorau miliarde. Gândiți-vă cum se simte ăla în momentul de față în pârnaie. Noi râdem, dar imaginează-ți doar să fii în locul lui, făcând toate aceste investiții bune, văzându-le pe toată traiectoria, văzând Solana, văzând toate astea și să fii în pârnaie 20 de ani. Da, vezi, o singură greșeală poate să-ți aducă sfârșitul, mai ales la nivelul ăsta de aici. Bun, ne întoarcem pe grafice, ne întoarcem pe grafite. Bun, dacă ne uităm aici, îți dăm super chat-uri întâi. Mai avem vreo 20 de minute din acest show epic, ca de fiecare dată. Vedem, bun. Cea lume că nu super chat-uri, dar sunt, uite. Albert dă $3. Marius zice, dați bă like. Mai vedem ETH la 2K, a media 1900 și aș mai lua. Ce e diferență mare între 1900 și 2400? Te întreb, dacă vrei și ești pe termen lung la ETH și vrei să o vinzi peste 10.000, care e diferența 1900-2400? Zi-mi tu, una reală, adică e o diferență de câteva procentaje care nu va fi una masivă. Dacă media e pe la 2000, din punctul meu de vedere e decent, ok? Dar același răspuns pe care l-am dat cuiva pe chat mai devreme. Dacă ai $10.000 în ETH în momentul de față, ca și poziționare, ce aș face eu la 2400, aș mai lua cel mai probabil la fel. Dacă aș avea 10.000, tot 20% aș lua sau 10%. Adică 2000 aș mai băga la 2400. Și restul, dacă se duce mai jos. Okay. Dacă n-aș avea suficient, aș băga 5000 la 2400. Că nu e o mare diferență. Dacă vrei te la 10.000 plus și vrei să vinzi la 10.000 plus. Dacă îți faci media la 2000, e un 5x, nu? Până la 10.000. E ok. Care e diferența între 2000 dacă faci media la 2100 sau 1900? Nu e atât de mare pe cât crezi. Dar FOMO poate să fie mare dacă îl vezi la 3000 pe urmă. Cumpăr acum, cel puțin asta își face eu în casă financiar. Și apoi, dacă mai pică, să mai ai și capital pentru că mai pică. De asta zic, nu băga tot, hai lasă-ți pe margine. Dacă pică, vine un crash, bă, mai e la 1500. Sau sub 1900. Bun. Bună seara, bună seara! Aici, membru de 47 de luni pe acest canal de YouTube. Sam, cred că Sam. La cât vezi link în următoarea creștere și te rog o analiză pe Tron? Bun, link, l-am zis, link îl văd 50, 80, 100. Pe următoarea urcare la nivel de tech, crypto tech, ok? La utility.
Iar pe ăsta Tron aș fi foarte cu băgare de seamă, cum am zis și până acum. Chiar că s-a ținut bine. E chiar super manipulat. Ați văzut că Justin Sun l-a dat pe Trump Junior și pe WFI în judecată acum. Deci Justin Sun și-a luat schem de la familia Trump. Imaginați-vă, băi. Imaginați-vă așa ceva. Incredibil, dar adevărat. Apropo, ați văzut că, facem o mică paranteză, noul sezon din From, sunt fan. Sunt fan, ce pot să fac? Am puține, dar sunt fan. Mi se pare tare, e pe sistemul ăsta făcut Lost, cine s-a uitat la Lost în trecut. From a venit sezonul 4, băi tare, e subevaluat din multe perspective față de alte seriale, nu știu, de exemplu Stranger Things, se pare mai bun From. A venit sezonul 4, care nu-l găsiți pe stream, că na, europenii sunt europeni. Bun, mergem mai departe, 0.32 pe Tron. Tron aici, dacă gândim pe Tron, asta e mutarea, 36, deci nu știu, asta e tot graficul, din 2025, nu știu, TRX USD, stai așa, TRX USD. TRX, bun, TRX, ăsta, da. Păi, ce poți să zici pe el decât arată un pic sub pressure, având în vedere și faptul că Justin Sun acum dă în judecată pe Trump, e posibil să întoarcă pe aici în range-urile astea. Unde aș fi un pic cu băgare de seamă la 27, sub 27 de cenți. Un pic sub 27 de cenți, probabil va da tot pumpul ăsta înapoi până în zona asta de aici de 14. Deci ai mare grijă la asta, deja arată ca un pic de distribuție pe el. Nu știu unde ai intrat, nu știu ce ai făcut, dar arată un pic de distribuție. Dacă ne uităm și la macro, oricum n-are rost, că ăsta e foarte manipulat. Foarte manipulat. O zici ok, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 0.27. Sub Rect. Daniel săracu, am îmbătrânit de când așteaptă bull. Am avut, băi, bull. N-am avut bull. Și am prins bulluri. Doamne, câte am prins. Și pe acțiuni și pe criptomonede. Am prins și 2017, și 2016, și 2021, și 2024. Am prins și play pe Solana, am prins și play pe ETH și pe Bitcoin din trecut. Și pe SUI, și pe mai multe, și pe BNB, și prins destule. Am prins destule și o să mai prind, sunt convins. Timing the market, echilibru în portofoliu și să vedeți câte bulluri prindeți și voi. Bun. Pe ce site-uri urmărești știrile? Pe danielniță.ro și pe Crypto aici pe Twitter. Puteți să vedeți Crypto aici pe Twitter. Le mulțumim că îmi dau acces să postez știrile pe care le postează ei în timp real. Aici le puteți vedea la mine în secțiunea dashboard și le puteți vedea aici sus. Intrați danielniță.ro. E cam tot ce aveți nevoie pentru a avea o idee de piețele financiare. Mergeți la știri aici și puteți să le vedeți pe toate. Mai sunt unele dintre ele, că n-am vorbit de Trump încă, ne-am luat cu altele, vorbim și despre Warsh, un pic mai pândelete așa, și despre JD Vance, DJ-ul Vance. Bun, aici, dar aici le poți găsi, fă-ți cont pe danielniță.ro, primești și notificări, nu multe pentru că nu vreau să vă stresez cu ele. În niciun caz o să avem și notificări pe care să vi le puteți alege voi, pe care le vreți. Un Bitcoin se ține aici spre 79.000, vedem dacă și cu parcă vom vedea într-o barcă, ia zi dacă mai zis că ăștia ceva. From e pe Amazon Prime, nu e, în UK poate, în Europa nu e, aici l-am găsit, era pe HBO Max, dar acum HBO Max nu l-a băgat încă și desigur m-am întors la torrente. Sunt utilizator pe Filelist din 2000 toamna. Bun. Mai departe. Bun, Levit, ce ne mai zice? Runs public nonsense, not what we hear privately. Deci Trump zice că ce zic iranienii în public nu e adevărat. Și iranienii zic că ce zice Trump în public nu e adevărat. Deci cine să-i mai crede unde? Bun, Goldman Midday Flow, ok. Ne uităm imediat și închidem și bursa americană, americănească.
Bun, până atunci, desigur, toate linkurile în descriere și aveți, desigur, și butonul de like dacă apreciați acest live pe care inteligența artificială nu știu dacă poate vreodată să-l... Ați văzut, AGI. Vine AGI-ul, nu știu dacă se poate AGI-ul. Băi, inteligența artificială e foarte greu să poată face conexiunea creierului tău cu ce se întâmplă de fapt în ea și cu toți neuronii tăi din creier, care sunt miliarde de neuroni care bum, dau în același timp ideea în timp ce vorbesc eu aici. E foarte greu să aibă o replică la toată treaba asta, plus că dacă noi nu știm cum merge creierul și de ce avem personalitatea pe care o avem și cum suntem și de unde am venit, e foarte greu să creezi ceva, pentru că nu știi cum să creezi chestia respectivă. Deci AGI e foarte greu de creat, nu zic că nu se poate întâmpla, dar e foarte greu ca un robot să fie exact ca omul și să poată să aibă aceleași gânduri și aceleași. Pentru că nu se pot conecta la chestia respectivă. Bam, eu am închis ochii și a dispărut tot universul. Nici nu vă mai văd în momentul de față. Dacă închideți și voi ochii în același timp cu mine, a dispărut tot. Bam, pa. Și unde se întâmplă realitatea? Asta e întrebarea. Că acum nu mai văd nimic. Știi, bam, ți-ai pierdut, nu mai vezi nimic. Realitatea unde e? În creier? E de undeva proiectată? Asta zic, nu înțelegi exact creierul uman și odată ce nu înțelegi creierul uman, nu poți înțelege să faci tu AGI. Să faci super inteligență artificială. Poți să faci una care e mai deșteaptă decât tine, dar nu una ca să fie tu și să știe că ea este ceva. Ok? Că asta e. Tu știi că ești ceva. Că ești aici ceva. Băi, sunt în viață, sunt uman, trăiesc, am gândurile mele proprii pe care pot să le discern, nu le iau neapărat de undeva. Bun. Bun, îți recomand Silo, e producție, l-am văzut, da, și pe ăla, e interesant. Am văzut Lost, dar m-a pierdut la un moment dat, pe la sezonul 5, sau Daniel Fett. From pe Amazon Prime, ceva, dar nu știu dacă e, nu e. Bun, hai să mergem mai departe. Deci aveți butonul de like aici dacă vreți, nu vă bagă nimeni pe gât, ați văzut, informația curge ca de fiecare dată, dar trebuie să înțelegi că Daniel Niță e și el uman, chiar dacă poate câteodată nu se vede, știi? Bun, mergem mai departe. Deci dați follow la Crypto aici, pe Twitter, pe X-Twitter aici. Dați follow, deoarece aici vedeți în timp destul de real știrile și destul de bine, de exemplu Warsh aici. Hai să despre Warsh, hai. Bun, întâi hai să vedem. Warsh promite resetarea Fed și deschide ușa pentru dobânzi mai mici. Kevin Warsh a semnalat o schimbare majoră de direcție pentru politica monetară a SUA, pledând pentru o resetare a Federal Reserve și criticând dur modul în care Banca Centrală a gestionat inflația în ultimii ani. Deci nu-i place inflația și nu-i plac printatul de bani aici. În cadrul audierii din Senat, Warsh a spus că Fed trebuie să revină la misiunea de bază și să renunțe la rolurile extinse asumate în ultimul deceniu, adică cele politice. El a indicat că reducerea bilanțului masiv al Fed ar putea permite, în timp, dobânzi mai mici fără a alimenta inflația. Deci reducerea bilanțului masiv al Fed. Deci vrea să facă QT omul meu, da? Și vom vedea cum naiba o să meargă asta într-o economie în care s-a printat masiv și într-o economie în care e nevoie mereu de capital, pentru că datoria e la 39 de trilioane. Vom vedea cum naiba o să facă și să ne explice asta. Nominalizarea sa vine într-un moment sensibil în care piețele încearcă să anticipeze momentul primului tăieri de dobândă. Da, probabil Warsh va tăia anul ăsta dobânda. Iar Warsh pare să valideze ideea că productivitatea generată de AI ar putea reduce presiunile inflaționiste, cum v-am zis și eu. Da. Și dacă Fed-ul e în spatele acestei presiuni inflaționiste, intrăm naiba în deflație și să vezi atunci criză financiară. Crizele cele mai mari financiare sunt venite din deflație, nu din inflație. Okay. În același timp, Warsh a insistat că va menține independența Fed în ciuda presiunilor politice într-un context în care Trump a cerut public dobânzi mai mici. Ce înseamnă pentru piețe? Semnalul către dobânzi mai mici în viitor. Asta este bine. Bullish pentru acțiuni și cripto. Depinde aici cum se poziționează la lichiditate.
Da, nu neapărat la printat de bani, dar am văzut că vrea să micșoreze balanța Fed. Risc pierderea credibilității Fed dacă politica devine prea politizată, volatilitate ridicată pe obligațiuni. Walsh nu propune doar ajustări, propune schimbare de paradigmă. Da, dar schimbările de paradigmă, după cum ați observat, vin cu niște dezechilibre masive în primă fază. Vom vedea, uite, aveți încredere în Kevin Walsh? Lăsați pe chat. Ia uite. Deci după următorul FOMC, care va fi ultimul cu Jerome, vine domnul ăsta. În care desigur am mai vorbit, este acolitul lui Donald Trump. Aici. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe aici. Ia să vedem dacă se mai întâmplă ceva între timp. Bun, cam atât pe Walsh. Dacă mai era ceva, asta mi se pare interesant. Balenele accelerează acumularea de Bitcoin. Din nou un alt lucru pozitiv pentru Bitcoin la care m-am uitat și în episoadele precedente. La cel mai rapid rind din ultimul an, ceea ce din nou ăsta e un semnal. Investitorii mari în Bitcoin au acumulat aproximativ 45.000 de BTC într-o singură săptămână. Acum nu știu dacă intră și cei ai lui Saylor, marcând cea mai mare creștere săptămânală a pozițiilor din iulie 2025. Mișcarea se remarcă prin sincronizare. Portofoliul cu 110.000 de BTC au cumpărat simultan. Acumularea nu a fost fragmentată, ci coordonată, semnal de convingere puternică în piață. Tendința pe termen lung este și mai relevantă. Holderii pe termen lung au acumulat peste 1 milion de BTC în ultimele 3 luni. Big aici, okay? Nu poți să te pui cu asta pentru că asta ulterior va duce la un supply shock. Deja se simte. Oferta disponibilă pe piață continuă să scadă, presiunea de vânzare este limitată. Supply shock, ok? Aici nou destul de bine pentru BTC. De asta cred că această mutare nu se va opri instant. Okay. Aici toate că voi mai vedea corecții pe parcurs. Desigur, Trump ar fi dezamăgit dacă Fed nu ar reduce dobânzile și aici se referea desigur la noua șefie a Fed. Dacă Trump a declarat că ar fi dezamăgit dacă Federal Reserve începe reducerea dobânzilor, amplificând presiunea publică asupra băncilor centrale. Comentariile vin chiar înainte de intervenția lui Kevin Walsh, deci n-a venit bine Kevin Walsh că Trump a zis, bă, mă, dacă nu reduceți dobânzile, să vezi certuri cum n-ai mai văzut niciodată în viața ta. Da, teza mea e că se vor certa, nu imediat, da, în 6 luni, un an, cel mai probabil da. Trump cu nimeni nu s-a înțeles, bă, nu e unul, să se fi înțeles Trump cu el până la final, cu tu s-a certat și pe urmă s-a pupat și pe urmă iar s-a certat și pe urmă s-a pupat. Bun. Și la fel va face și cu acolitul lui, ok? La fel va face și cu acolitul lui. Că e așa de ochii lumii, vom vedea. Dacă e, de exemplu, dacă inflația urcă la 10%, Trump o să zică în continuare, tăiați dobânzile. Dar asta nu e nebun. Și o să zică, nu putem tăia dobânzile, ci le urcăm, tată. Și atunci, da, Trump o să zică, hai să ne certăm de ochii lumii, că eu am să tem de băi, acum trebuie să le urce, da, că n-ai ce să faci. Altfel ne norocim toată piața financiară. Bun. Ce mai avem aici? Mai zice ceva Trump? Dacă mai zice ceva, nu mai zice. Avem câteva minute până când se închide baraca. Se închide baraca financiară imediat. Bun, da. Nimic relevant. Bun, hai să mergem mai departe. Deci, din nou, o știre foarte interesantă aici, că Trump o să fie dezamăgit. Kevin Walsh a vorbit în Senat, putem vedea aici pe Kevin Walsh. Momentan vom vedea dacă îl votează ăștia, cel mai probabil, dar nu din prima. Deci probabil să mai stăm un pic fără șef la Fed. Iran neagă oficial negocierile din Pakistan, în timp ce delegația SUA a ajuns deja. Acolo vedem pe J.D. Vance. Cu toate că J.D. Vance n-a plecat până la urmă aici. Deci ăștia zic că se duc în public, pe altă parte că nu se duc. Și toate cele. Aici în continuare e cu du-te vino. De ce? În continuare se menține această incertitudine încă o perioadă de timp. Vor semna deal-ul? Absolut vor semna deal-ul din punctul meu de vedere. Și papa la revedere. Se vor mai certa poate peste un an de zile. Îl vor semna, dar momentan îl mai țin așa. Sub hai să vedem dacă ăia mai țin un pic Uniunea Europeană în șah, poate mai cedează niște chestii. Uite, petrolul în continuare e sus, poate nu mai pleacă europenii în vacanță. Și pe urmă, dacă nu merge, ne certăm cu NATO, care cred că se va întâmpla undeva în toamnă. Cred că următoarea mutare a lui Trump va fi cearta cu NATO. Și va zice, plec de NATO, fac direct, vă retrag finanțările. Că asta poate să facă, dai seama, cu toate că el nu poate să plece de NATO. Și mulți zic, nu că nu poate, că trebuie să treacă până în Congres. Păi ce, la război a trecut până în Congres? Ce, la tarif a trecut până în Congres? Nu, o va face și pe urmă, peste câteva luni de zile,
vor zice că nu este legală faptul că vrea să plece din NATO sau că retrage finanțarea NATO sau ca toate alea și pe urmă se va întoarce, nu? Va face din nou un taco și pentru NATO. Dar tot cred că se va certa. Bă, Trump are niște chestii de bifat în acest mandat. Tarife, Iran, NATO, Uniunea Europeană, China, le are de bifat. Și le bifați pe toate, o să vedeți, să bifeze. Chiar unele ele ies, unele nu ies, unele ies, unele nu ies. Următoarea e NATO, o să vedeți, următoarea criză e NATO pentru Trump. Deja ne-a dat hint, adică pentru ce urmează. Bun, explozie masivă în București, ați văzut asta? Ia uite, la o centrală termică aici, un transformator de 1000 de kW care conține aproximativ 30 de tone de ulei. Mulți au zis, vai, ne atacă rușii. Unii au zis că ne atacă rușii, unii au zis că ne atacă iranienii, nu știi, adică nu știi în momente de genul ăsta care și cum. Și unde, dar uite cum acum avem instabilitate politică, hop, se întâmplă ceva, cum s-a întâmplat și la Colectiv, dacă mai țineți minte, ca să plece cineva, bam, trebuie să se întâmple ceva și desigur trebuie să dăm vina pe ăla care e acolo la putere, că el trebuia să controleze situația, cum s-a dat vina desigur pe Ponta. Bun. Și asta, uite, administrația Trump începe returnarea 166 de miliarde din tarife după decizia Curții Supreme. Șoc și groază, nu se aștepta nimeni. Guvernul SUA va începe să returneze pe cui returnează cetățenilor sau în celelalte țări sau în tarife impuse în era Trump după ce Curtea Supremă a decis politica a fost ilegală. Procesul începe din 20 aprilie, când companiile, vor putea depune cereri pentru un sistem al autorităților vamale pentru a recupera taxele plătite. Decizia de instanță a stabilit că doar Congresul are autoritatea de a impune tarife. Utilizarea puterilor de urgență a fost considerată nelegală. Așa face Trump. Puteri de urgență, ieșim din NATO. Îl va opri cineva? Absolut nimeni. Măsura trebuie anulată și fondurile returnate. Impactul este uriaș, peste 330.000 de importatori eligibili. Apropo, războiul a fost trecut în Congres? Nu, n-a fost război, a fost o operațiune specială. Aproximativ 53 de milioane de transporturi efectuate, rambursări plus dobândă pentru sumele plătite. Timeline. Soluțiile ar putea veni în 60-90 de zile. Auzi, păi companiile îți dai seama. Și freacă mâinile, tată. Am făcut bani și de acolo, am făcut bani și de acolo. Foarte bine. Ne crește revenue. Foarte bine. Bursa? Foarte bine. Deci că a fost gândită de Trump. Acum nu putem să spunem că a fost neapărat gândită. Dar na. Aici Trump a pus tarifele de înapoi. Bun, achiziții masive în cripto, după cum vedem aici. Tom Lee a luat 101.000 TH în valoare de 235 de milioane și te întreb, bă, de ce nu se vede în preț? 235 de milioane în cumpărare. Pentru că fac aceste buy-uri OTC sau fac micro-buy-uri, care nu se observă în preț, dar se observă în retragerea supply-ului de pe piață. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care ești într-un trend bullish pe piață și ai supply mic și lumea vrea să cumpere, din piață, ETF-urile care vor să cumpere din piață, atunci n-au. Și atunci prețul va crește rapid. Adică o să ai o volatilitate mare. Opusul e că odată ce retrage atât de mult din piață, o urmă când n-ai lichiditate și cineva, o entitate mare vrea să vândă, de exemplu, Jane Street, așa, n-ai lichiditate și piața îți corectează rapid, după cum ai observat. Da. Am văzut cazul extrem invers, e foarte probabil să vedem cazul extrem celălalt în perioada viitoare, având în vedere că s-a retras destul de mult și Bitcoin și ETH pe exchange. Sailor a cumpărat și vă ziceam și v-am avertizat că Sailor are capital. TRC-ul peste 100 și m-am zis că din nou intră în teza bullish a prețului. A cumpărat 34.164 de Bitcoin, 2,5 miliarde. Numai el. Hai să ne uităm la flow-urile instituționale. Să vedem dacă le am eu aici în versiunea 2 a dashboard-ului. Să ne uităm un pic la stai 2 secunde. 2 secunde. Să ne uităm un pic la flow-uri. Nu e gata încă versiunea 2. Nu vreau să vă arăt versiunea 2 încă. 2 secunde. Să vedem aici dacă o văd. Dacă o văd, pare că s-a blocat. S-a blocat Chandramaua. Mai bine nu mai vedeam. Bun, imediat. Gata. Așa. Imediat. Da, gata. Am găsit și când se încarcă vă și arăt.
Când se încarcă, vă și arăt că aveam link-ul aici. Bun. Deci, asta e versiunea a doua pe care o să o avem. Desigur o să avem ce contează astăzi, regimul pieței, care se poate observa că regimul pieței momentan e pe neutral, așa, cu dominanța market cap flat și volum flat momentan pe 30 de zile. Pe 7 zile, similar, putem vedea aici. Piața e mixtă, se urmește lichiditatea și dominanța BTC, liderii pe care îi vedem zilnic, regimul pe neutru și dominanța este în creștere. Top gainers, putem să vedem aici cu volatilitatea bună și volumele aici. Rotația pe sectoare, după cum vedem, rotația pe sectoare e interesantă. Avem meme coinurile care au pus destul de bine pe 7 zile. S&P, Pengu și ăsta, Sky AI a pus aici destul de bine și a dus acest index la plus 10%. Gaming-ul stă prost pe 7 zile. DeFi-ul slăbuț 1.6. AI-ul din nou stă foarte bine. Și Layer 1 cumva neutru aici. Flow-urile, dacă ne uităm pe BTC, destul de bune, mai ales săptămâna trecută. În 471 de milioane pe flow-urile instituționale. Asta o să fie updatate, o să avem și 7 zile, o să avem și 30 și 90 aici ca să putem vedea. Putem vedea săptămâna trecută 471, destul de bine. Și ETH-ul putem vedea aici 120 de milioane, destul de bine. Asta e versiunea a doua, sigur o să avem până la 5 versiuni, dar ele o să fie puse un pic mai bine la un moment dat în timp încă se lucrează. Dacă ne uităm la flow-urile de ieri, ia să ne uităm aici pe Bitcoin la flow-urile de ieri. Da, după cum vezi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zile la rând de flow-uri pozitive pentru Bitcoin, inclusiv ieri se poate observa aici. Bine. Destul de bine, avem, cred că în ultimele 10 zile doar un flow negativ aici pentru Bitcoin. Excelent. Dacă ne uităm pe USD cât s-a acumulat, foarte mult. În ultimele zile undeva la 900 de milioane se poate vedea în Bitcoin. Aici aproape 1 miliard ETF-urile. Excelent. Aici, iar Ethereum, dacă ne uităm un pic la ETH, și mai bine ETH, dacă ne uităm la flow-urile pe ETH, nici măcar n-ai. Deci de prin 9 aprilie până în 21 aprilie n-ai un flow negativ total aici pe ETH. Wow! Bun, și asta se poate observa și un grafic. O să avem și grafice de genul ăsta puse. De aici, de când s-a schimbat trendul, de pe 8, da, de pe 8 aprilie. Okay. Arată bine, flow-ul instituțional. Cine cumpără cel mai mult? BlackRock. Pare că BlackRock nu plânge că ETH merge în lateral, nu? Băi, pare că nu. Dar uitându-te la asta, e greu să fii bearish pe termen scurt aici pe Bitcoin și pe ETH, având în vedere că flow-urile revin, Sailor cumpără, ăia cumpără, complicat. Complication Nation, s-a închis bursa și am ratat-o. E ok. Imediat vedem ce raportează Tesla. Bloomberg Live. Ne uităm un pic pe Bloomberg aici, imediat, și revenim. Just taking a quick look at what Texas Instruments is doing in the aftermarket, and we've got that stock up almost 5%, so a straight line to the upside, and it has to be, again, on that outlook, kicking that higher for the second quarter in terms of revenues. Okay, I know earnings are important. We're also getting some executive news, a redhead crossing the Bloomberg terminal. The Wall Street Journal reporting that Lululemon is picking longtime Nike executive Heidi O'Neill to be its next leader as the company works to shore up its U.S. business. The company plans to announce this selection today, capping an extensive search process that kicked off at the end of last year after Lulu announced that Calvin McDonald was departing. Tesla shares of Lulu down 2.4%. Yeah, let's go right to Tesla. It just crossed the Bloomberg terminal. First quarter adjusted EPS, folks, 41 cents a share, 7 cents better than what the street was expecting. That's adjusted EPS. First quarter gross margin coming in stronger than forecast, certainly a sign of profitability. 21.1% versus an estimate of 17.7%. First quarter revenue coming in slightly higher than what the street was forecasting, Tim. $22.39 billion. The street estimate was for $22.19 billion. Bine right now, rău we're looking Tesla. at shares Neașteptat. of Tesla up about 1.75% in the aftermarket. Okay, so some other headlines crossing the Bloomberg terminal. You mentioned free cash flow, but worth repeating because it is a redhead, Carol. First quarter free cash flow, $1.44 billion. The estimate was for a negative $1.86 billion. The Tesla
communications around earnings are a slide deck, so it's kind of tough to go through. But Tesla says that the Cybercab, the Tesla Semi, the mega cap production starting in 2026, so that's this year. Tesla also saying the first gen production lines for Optimus, that's the humanoid robot, are being installed. Tesla also saying that Cybercab and the Tesla Semi are on schedule for 2026. The company says seeing its rebounds in demand for EMEA and North America. And we should note that the company also says that tailwinds are persisting for the U.S. autos business, and it received approval for full self-driving in the Netherlands in April. All right, the stock, as you see, though, investors liking what it has to say about the first quarter in terms of a lot of those metrics actually looking better than forecast. And again, looking at some of the individual businesses, the company also saying it launched unsupervised robotaxi rides in Dallas and Houston. As you mentioned, tailwinds persisting for the autos business, first gen production lines for Optimus being installed. So much of the Tesla story is about what it's going to be done. It's classic vintage, if you will, at this point, Elon Musk. And we know we've talked a lot. We're anticipating the SpaceX IPO. Speculation, does everything get rolled into one company under the Tesla umbrella, whether it's the AI business, and how does everything work together? And that is certainly something we're watching and we'll be watching out for on the call today. Yeah, on that, the question is about what the identity of this company is. Investors are not and have not for years valued it as a car company. Many people who are bullish on the company say it's about AI, it's about autonomy, it's about creating that fleet of robo-taxis. You mentioned that it launched unsupervised robo-taxi rides in Dallas and Houston. The company also saying that robo-taxi miles about doubled sequentially. That's a measurement that Waymo uses as well to indicate the scale. Usage or testing or a little bit of both. Exactly. Well, this is usage, right? Yeah. But not everywhere. And the rollout is not as far and wide as it is for Waymo. Dana Hull on our live blog, senior reporter here at Bloomberg, has been covering Tesla. She's saying, Tesla's saying high up in the deck that demand has returned. Here's the quote: "We saw continued growth in demand for our vehicles in markets in APAC and South America, while also seeing a rebound of demand in both the emerging markets and also in Africa and in North America." Okay, look at that. Tesla shares higher right now, as we mentioned, just by about 3.4%. First quarter adjusted gross margin, excluding regulatory credits, was 19.2%. That's up from 12.5% year over year. The headlines, though, that are important for our audience: Tesla first quarter adjusted earnings per share coming in above estimates at 41 cents. The estimate was for 34 cents. First quarter free cash flow, $1.44 billion. The estimate was for negative $1.86 billion. All right, with us is Steve Mann. Ok, destul de bine Tesla. A lovit cam tot. Imediat. Să ne uităm aici. Bun. Tesla depășește așteptările pe toate liniile. Tesla a raportat rezultate peste estimări pentru primul trimestru, semnalând de o execuție solidă într-un mediu dificil pentru sectorul auto. Avem venituri 22,39 miliarde, ziceam că ratează, dar n-au ratat, 22,19 estimat. EPS ajustat 0,41, am zis că vor bate aici, deci asta nu era un șoc. Marja brută 21,1 versus 17 estimat, foarte bine, deci profitabilitatea bună finală, rezultatele marge bune peste așteptări, control bun a costurilor, da, cele mai reziliente de când a anticipat piața. Am văzut că în Olanda a stat destul de bine pe self-driving. Pedul pe marge este cel mai important semnal, spunând că Tesla reușește să-și protejeze profitabilitatea. Asta ziceam și eu, un factor critic pentru sentimentul investitorilor. Da, bun. Bravo, Eller. Bun. A raportat bine Tesla. Cu raportări de genul ăsta, dacă și Tesla rovește raportările financiare, ce naiba să mai zici de recesiune? Dacă ne uităm aici în post-market, ai un plus 3%. Un pic puțin, dar na. Oricum, reacție bună. Din câte am văzut, n-au vândut. Putem să ne uităm dacă vreți. Tesla. Ia dacă îl găsim. Imediat. Îl găsim, ne uităm un pic pe 2026. Da, cred că ăsta e. Bun.
Ok, profitabilitatea aici, operating cash flow, ok, operating cash flow are 3,9 miliarde, nu e rău. Free cash flow 1,4 miliarde, nici ăsta nu e rău. Aici, nu pot dau zoom in, ba da. Bun, se poate vedea. Bine, destul de bine și pe operating cash flow la 3,9, deci aici piața se aștepta la mai puțin la operating cash flow. Așa, bun, stai 2 secunde să vedem revenue, ok, pe Q1 13.000, total automotive revenue 13.000 pe Q1, 2025 16.000 creștere, Energy Generation and Storage revenue minus 12, dar nu prea interesează aici. Total revenue avem 22.000 pe Q1, 16% creștere, mult pe creștere aici Tesla. Mai vedem free cash flow, bun și ăsta, uite, free cash flow a urcat 117%, din nou destul de bine din trimestrul 1 de anul trecut. De ce? Hai să vedem la producție cum stă treaba, la operațiuni, pe Q1 Model 3, pe producție, Q1 345.000 de mașini, Q1 2026 394, creștere. Pe alte modele totuși putem să vedem o scădere de minus 20%, dar la asta te-ai fi așteptat că deja am fi văzut asta. La deliveries, hai să ne uităm aici, o care de 6% pe deliveries, slăbuță, da, măcar e urcare, ok, destul de decentă, zice față de ce aștepta piața. Da, piața ăștia raportări slabe pentru Tesla. Bun, ce mai vedem pe aici relevant? Training, despre AI Training Compute, Cortex, ok, nu ne interesează, nu intrăm atât de mult în detalii, despre baterii, AI Software, ok, Robotaxi, un Q1, paid Robotaxi mai nearly doubled, ok, Robotaxi crește, se poate vedea aici, milele de la Robotaxi, pe care le face Robotaxi de la Tesla. We expect that Cybercab will begin to replace the existing Model Y fleet and will be the largest volume vehicle in the fleet over time. Ok, interesant, și putem să vedem aici unde a fost, în Austin, Texas, California, Arizona. Okay. Bun, volumele, we will manage the business such as we ensure strong balance sheet, deci vor un balance sheet destul de puternic și având suficientă lichiditate pentru ce urmează și a face planuri, probabil pe zona de inteligență artificială, bon profit, bla bla, product, bla bla. Photos and charts, Cortex 2 în construcție, Gigafactory din Texas, Cortex 2 putem vedea aici. AI Training Cluster, interesant asta e un centru de AI, nu? Pe care îl face Tesla, se numește Cortex 2, interesant. Mega Factory Texas Body in White Line, Tesla Semi Production Line, vedem aici, 5 groundbreaking, okay. Dețin Tesla, știți foarte bine, de la 150 și nu vând momentan, mai ales după ce a bătut acum raportările financiare. Cybercap Team, nu știu, la Cybertruck nu știu dacă am mai văzut ceva wow aici. Hai să ne uităm un pic la net income. Net income, slăbuț, da, na, măcar pozitiv cât de cât. Un revenue, probabil nu cred că au vândut Bitcoin, ar trebui să fie pe aici Digital Assets undeva, dacă îl vedeți voi, dacă ne uităm în Statement of Operations, Digital Assets, pe aici trebuie să fie. Cash, ok, Property, Digital Assets, uite la aici, Digital Assets, dacă a fost vreo vânzare aici sau nu. N-a fost nicio vânzare din câte văd, cu toate că pe 31 martie vedeți că 7.000, nu, stai așa, bun, 786, dar nu cred că este vânzarea asta. Okay. Imediat, Tesla reveals, n-au vândut, n-au vândut niciun Bitcoin. Okay.
Au același număr de Bitcoin momentan, dar nici n-au mai adăugat aici, în zona. Bun, cam atât. O puteți găsi și voi dacă vreți să vă uitați să analizați, doar ce nu mai stăm pe live-ul ăsta. Puneți Tesla Earnings Q1 și o să găsiți pagina asta de aici, ok? Și o să puteți intra. Sau intrați pe ir.tesla.com Quarterly Disclosure și puteți vedea aici. Plus că vine și apelul lui Elon Musk dacă vreți, că probabil îl găsiți pe internet. Bun, aveți aici butonul de like dacă n-ați făcut asta deja, suntem live de 3 ore și 7 minute, Bitcoin n-a făcut mare lucru, a dat un pic înapoi, Tesla crește aici 4,54, raportare bună, mai bună decât aș fi crezut. Pe termen scurt Bitcoin ar putea rejecta, da, 7,78, poate chiar 7,7 aici, da, țineți pe radar regiunea asta. Daily-ul n-are rost, momentan e destul de agresiv, dar time frame-urile mici sunt un pic spre o regiune de corecție. Dar mergem cu trendul în continuare aici pentru Bitcoin. Bun, arată bine Tesla. Arată mai bine decât mă așteptam eu personal și cred că multă lume din piață în momentul de față. Și asta poate să-ți arate că nu ești departe. Nu ești departe, ești departe de o criză financiară momentan, având în vedere că toate aceste companii, inclusiv Tesla, îți lovesc aceste raportări. Bun, cam atât pentru asta, ne mai putem uita un pic la algoritm, dar nu s-a schimbat mare lucru. Ne putem uita un pic, nu știu, la Solana, de exemplu. Aici. SolUSD. Rapid. Bam. Solana, da, Solana putea veni și ea la 103-115 perioada viitoare. Nu știu dacă e ceva super wow de analizat altceva la ea. Acumulările sub 50. Dacă ne uităm la SUI și ăsta ar putea veni la 1.25, deci toate au spațiu de manevră în perioada viitoare în zonele superioare și arată cam toate graficele la fel, adică pentru continuarea acestei urcări mai devreme sau mai târziu. Aici, pe Ethereum ne-am uitat un pic, Fetch-ul vedem un pic în lateral, dar a avut deja o urcare la 21 EMA, ulterior posibil să-l vedem mai sus. Dacă menține 20, linkul la fel, 10.6 până în 12.2 pe perioada viitoare. Cam asta ar fi regiunea. Dacă ne uităm la criptomonede de urmărit, Pengu l-am analizat mai devreme, Merlin aici, ăsta pompat, dampat, poate mai vine regiunea asta, dar nu m-aș atinge în niciun caz de el. Pengu, da, Pengu interesant, rejectează un pic, doar ce ești aproape de 21 EMA. Grass și ăsta, un grafic bun, după cum se poate vedea, pare formațiune de bottom și urcare în 71, 86, 98, decent. La fel și Pith probabil va veni în 005, Monadu, la fel posibil să vedem un pic mai sus, 0049, pe ăsta, Ster în continuare un stablecoin și cam atât la nivel de acțiuni și S&P, ca să-l facem și pe ăsta. A închis 1% S&P-ul astăzi, un nou all-time high, dacă ne uităm și îl găsim. 1%. Vai. Nici măcar nu vrea pullback. Nici măcar. 7192, 7280 și 7400 probabil până la pullback. Bine. Arată bine. Arată bine. Bine. Se mișcă bine. Da, astea sunt targeturile. În continuare, cred că va menține 7000 o perioadă. Aici de timp. Dacă ne uităm la Nasdaq, Nasdaq a făcut mai bine sau mai rău azi? Unde era? Unde e? Mai bine. 1.7. Wow, și Nasdaq aici all time high. Vedem 27.000, 27.5 până la 28.000 pentru Nasdaq. Foarte bine. Foarte bine. Urcări pe MSTR, desigur, dacă urcă Bitcoin, MSTR-ul și el. 200 moving average. 239, puneți-vă pe rabă, dar dacă vreți să shortați așa ceva. Circle din nou mai slab decât restul pieței. Aici se poate vedea. Am reliefat un short în update-ul pe care îl fac săptămânal peste 105. Aici putea să fie închis lejer la 95. Coin, dacă ne uităm aici la coin, la fel în regiunea de rezistență la 215 pentru ăsta, un pic slăbuț. Poate și ăsta la un moment dat va tinde spre 200 moving average. Clover, da, astea capitalizările mici dau un pic drumul la motoare, un 3.56 pentru Clover, Plug Power, un Plug zicea cineva mai devreme de el, dar la mașină analizat, minim în urcare, ulterior ar trebui să vadă măcar un 6.57. Oracle mai poate, asta e întrebarea, e niște volume aici, pare că da, 196 ține sperat, dar și 200 moving average pentru rejectare. Simplist.
Moderna, long bias în continuare, probabil următorul nivel 69 macro. Amazonul, dacă mai stătea și el un pic în zonele astea, poate mai acumulam și eu. Momentan s-a dus direct înapoi spre all-time high. Vedem măcar un pullback în 239, poate iau acolo o primă poziție. Apropo, am făcut update și la portofoliul de acțiuni în Patreon, plus ce vreau să acumulez pe perioada viitoare. Google se duce spre all-time high, probabil va veni și ăsta 374. Pare că mania de-abia acum începe. Nvidia, la fel, nu e la all-time high, dar tinde probabil la 205 până în 207. Să fiu, da, la nivel de rejectare, dacă ar fi ceva din nou de shortat, să fie, ar putea să fie pe radar și vorbeam de nivelul ăsta în update. Update-ul pe care l-am scris pro pe Patreon, Weekly Brief-ul Pro. Argintul, ziceam, tot așa, relevam un short peste 80, merge destul de bine și cred că ăsta probabil se va duce undeva la 72 de aici, bearish, ok, bearish. S&P-ul 7134 l-am vorbit, ăsta, da, ziceam de un long din 34, din nou mare atenție aici, probabil din nou ar putea corecta 38 nivelul ăsta. Ulterior, cred că va împinge peste all-time high, deoarece n-am mai făcut din 2008. Okay. Cred că în sfârșit poate să ducă all-time high. Baba 136, avem nivelul de 147 aici, aurul la fel și ăsta un pic bearish, dar mai bearish, dacă aș shorta ceva, aș shorta argintul, pentru că arată mult mai rău. Dar nici aurul nu arată excelent, probabil tot un du-te vino între 4400 și 5200 în perioada viitoare. Tesla 3,8 în post-market, DXY 96, indicele dolarului, îl vedem la 98 în momentul de față și apoi am putea avea un target la 99, ulterior cred că vom vedea mai jos, dar nu oscilează în range-ul ăsta de aici, nimic wow, e lateral, e un mare lateral aici. Pfizer slab, probabil 25, Pfizer, Lucidul a murit aproape, probabil se duce și mai jos. Iar VIX-ul slab, probabil se va întoarce pe la 16 și apoi va face bounce. 16. Și cam atât. La commodities ne uităm un pic la petrol, 92. Ziceam că închem live-ul, dar nu-l închem. Ne uităm un pic la petrol, 92. Pare că vrea să facă din nou un bounce aici, pe această mutare. Interesant că piețele nu mai cred pe Trump. Și v-am zis că asta se va întâmpla. Un 97 n-ar fi exclus. Acum, dacă shorturile peste 110 erau bune, aici pe crude oil sau pe Brent, că eu am shortat Brent-ul aici, 110, regiunea asta. Acum ar putea să fie mai jos, da? Cu băgare de seamă aici, peste 100. Peste 102, nivelul ăsta ar putea să fie relevant. Dar la macro rămâne în continuare 110. Tot cred că ăsta ulterior se va poziționa spre 80 și va stagna 80, 75, 80. Okay? Deci ar mai putea vedea încă un lower low, dar în prima fază 101 ar mai putea încerca aici. Okay? Altceva, gazul natural, slab, probabil se va întoarce la 26, dar nu shortez gazul natural. Nu place. Și cam atât, cam atât. Un live complet, pus la punct. Bitcoin corectează, mergem la 0. Mergem la 0, 78.000 aici. Ar putea vedea în perioada viitoare. Ok, vă salut, vă respect pe toți, e deja 1000 de voturi, puteți să aveți aici butonul de like, aveți toate linkurile în descriere, vi le las și în comentarii, aveți deal-uri peste deal-uri aici în secțiunea de comentarii. Like-ul și pe cei care se uită în reluare, vă respect și desigur ne auzim în următorul, săptămâna viitoare cel mai probabil, dacă nu vă pică ceva. Urmăriți-mă Instagram, Discord, Twitter, toate astea sunt foarte, foarte activ acolo dacă se întâmplă ceva. Stay safe, much love. Well.
cheltui. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.